v-am găsit, dragile spectatori! Am invitat în studioul Povești de Viață o personalitate puternică și foarte cunoscută în România. Colonel Dr. Mircea Dogaru este un istoric și autor român. Este absolvent al Facultății de Istorie Filozofie din București, încă din anul 1979, au trecut foarte mulți ani. Devine, cu trecerea timpului, profesorul Mircea Dogaru devine cercetător științific, dragi telespectatori, la Institutul de Istorie și Teorie Militară. Vorbim și de fapt ne referim în mod cert la anii 1979-1999, uite, aproape de Revoluție. Specialitatea a fost istorie militară antică, medievală. 89 după Revoluție. 89 m-a prins în foc Revoluției la Otopeni, așa este, da. Detașat, da, în economie, da. În vederea plecării la post la Viena. N-am văzut Austria decât pe hartă. Așa, deci istorie militară antică, medievală și arheologie. Foarte greu. Domnul profesor Dogaru este specializat în istoria Uniunii Europene, la Institutul Francez, acolo și-a dezvoltat și a acumulat cunoștințe bogate și le ascultăm în analizele pe care le face zilnic aproape la televiziune. Se întâmplă lucrul acesta, dragile spectatori, în 1997 și în politici de apărare NATO, în Canada, și vorbim de anul 1998. Obține în 1994 titlul de doctor în istorie militară, dragi telespectatori. În calitate de publicist, nu știu dacă știți, dar cu siguranță publicul țintă, cel care îl urmărește pe domnul Dogaru, știe lucrul acesta, că în calitate de publicist a obținut premiul pentru debut în 1984, devenind membru al Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România. În 1999, dar calitatea de publicist după ce a fost obținută în 84. În 84, da. Și imediat în 99 deveniți membru al Uniunii Ziariștilor din România. Începând cu anul 2002, este profesor asociat la Facultatea de Istorie, Geografie, Filozofie a Universității Craiova. Foarte interesant aici, pentru că aveți o poveste, domnule Mircea Dogaru. Dar nu vă opriți aici. Și într-o anumită perioadă a vieții dumneavoastră ați realizat emisiuni TV de succes la postul România de Mâine, dar și de radio. Foarte frumos. În 2009, dumneavoastră deveniți președintele fondator al Sindicatului Cadrelor Militare Disponibilizate, singurul sindicat de acest tip din România. Dar știți, dragi spectatori, cu siguranță mai bine decât mine. O precizare. Deci impresionat, domnule Mircea Dogaru. În toată Uniunea Europeană, în toate statele Uniunii Europene, armata activă, armatele active au sindicate, pentru că militarii, să ofițerii, subofițerii, să și-a poată apăra drepturile. Singurul stat care îi se permite sau să închid ochii, să nu aibă sindicat și să meargă după statute de pe vremea ocupației sovietice este România, pentru că România a fost destinată de la început desființării ca stat. Vă spun ca profesionist. Franța a fost amendată groaznic în clipa în care a încercat să împiedice apariția sindicatelor în armata franceză. Da. Cu România însă lucrurile stau în așa fel încât ne putem aștepta oricând la orice. Dar până una alta, hai să ne întoarcem la origin, ca să spun. Am înțeles. Să vă spun, bine ați venit în emisiunea Povești de Viață. Sunt onorată că ați ajuns și aici. Dumneavoastră sunteți o personalitate cu care eu am mai fost în emisiuni de-a lungul anilor, dar un om cu care am interacționat foarte, foarte bine și recunosc că am un respect deosebit față de dumneavoastră și atunci când vă prind, vă urmăresc cu mare atenție, pentru că aveți așa un fel natural de a spune, încât captivați atenția tuturor. Am adus câteva din cărțile mele. Da, da. Pentru că părerea mea este că un om este cunoscut prin ceea ce face. Da. Nu prin ceea ce spune despre el însuși sau prin penele strălucitoare pe care le poartă la un moment dat. N-are nicio importanță pentru nimeni că scrie pe cruce general de brigadă, în rezervă sau în retragere, profesor universitar, doctor Trahanache. Contează ce rămâne în urmă. Contează ceea ce faci și ce rămâne. Da, da, da.
Și asta este valabil în toate domeniile. Da. Dacă mă întrebați pe mine, titlul de doctor în orice domeniu a ajuns o bătaie de joc astăzi, ca și gradul de profesor universitar, academician, nu mai spun, sau general și așa mai departe, pentru că noi de 30 de ani trăim în vremea imposturii. Da. Nu este o expresie care mi-aparține. S-a lansat în Franța postbelică, când cei care au luptat în rezistență au fost dați deoparte de impostori. Eu, pentru aliații noștri naturali ai militarilor, revoluționarii, am următoarea imagine pe care le-o sădesc în suflete de mai bine de 20 de ani. Mă, fraților, în vremea Marii Păcăleli, în stradă eram noi și voi. Zbieram libertate. Da? Da. Șobolanii s-au strecurat printre picioarele noastre, s-au înfipt în cașcaval și nu-și mai desclășteaze fălcile. Acolo au rămas. Cât a fost nevoie de noi, ne-au gândit, ne-au lăudat, după care, când am îmbătrânit și am început să devenim slabi, au găsit o modalitate să scape de noi și au scăpat. Pe voi v-au prostit cu titluri și în momentul în care ați constatat că nu mai aveți unde să lucrați, că ați rămas șomeri, pentru că libertatea însemna distrugerea completă a industriei în România, v-au dat un fel de indemnizație de merit. În clipa în care au mai trecut 10 ani și n-ați mai reprezentat un pericol, v-au luat-o, pentru că sunteți destinați dispariției pe cale naturală. Da. La noi s-a folosit cuvântul. Cu militarii s-a procedat la fel. Nu s-a mai tras în noi ca în 1945, să spunem 58, în momentul în care i-am scos pe ruși din țară. S-a tras cu bani, în sensul... ieșiți, aveți dreptul să începeți o carieră civilă, la fel ca militarii americani. Aia mai mult de 20 de ani nu stau în armată. Numai aici există ideea absolut absurdă că trebuie să rămâi pilot până la 65 de ani. Da. Eu le urez politicienilor când merg în misiuni sau diplomatice să fie duși numai de piloți de 64 de ani și 10 luni și de stewardesa și șdere. Să vede. Este greu să explici unui om. Dumnezeu, sunt meserii și meserii. Da. Nadia Comăneci la 30 de ani este terminată din punctul de vedere al meserii. Cum poți să faci egalitarismul ăsta bolșevic, care însemna ca Nadia să evolueze la bară până la 63 de ani? Până la 63 de ani, da. Deci fiecare meserie are specificul ei. Iar în privința noastră, noi nici nu existăm în codul muncii ca militari, pentru că noi avem activități la ordin care presupun să nu pui întrebări și să execuți orice tâmpenie îi vine creierului politic extraordinar de deasupra. Istoria este plină de astfel de exemple. Revenind la ce vă interesează pe dumneavoastră, eu sunt un om al contradicțiilor, deci sunt... să spunem, și ardelean și oltean, mai bine zis, mama era din Mureș și eu m-am născut la Târgu Mureș și am crescut jumătate de an, an de an, în satele din zona Mureșului, după care cealaltă jumătate în Gorj, de unde era taică-mea. Ca atare în Gorj râdeau de mine că vorbeam cu un grei ardelenesc, când mă duceam dincolo, nu înțelegeau ce spunea, fusei pușușa la vale. Și uite așa, mai mult decât atât, sunt și catolic, romano-catolic și ortodox. Da. Chestiune deci, pe care am învățat-o la... păcați pe ambele. Cum la 14 ani am înțeles-o. Da. Întrucât Biserica Unită dispăruse prin decizia a 438 de înalți prelați. Ați învățat o minciună. Tot ce s-a spus este o minciună. Această Biserică Unită a apărut la 1698-1700 din dorința românilor de a nu mai fi sclavi în propria țară, de a avea drepturi. Da. Germanii i-au folosit împotriva nobilimii ungurești cu condiția trecerii la catolicism. Și a apărut forma asta, urmând să li se dea toate drepturile. Nu le-au dat, a amenințat săracul Inocenție Micu Klein că se întoarce la, a fost pașaportat la Roma sau roză răscoale, mă rog, în sfârșit. Da, da. Le găsiți pe toate. În 1918, când trebuia ca Biserica Unită să revină în sânul Bisericii Mame, ce să vezi, românul e tot român, vrea să fie șef până moare. Da. Șmecherii care ajunseseră cardinal, pe cum să dea ciolanul de mână și să așa și pe dincolo și dă-i cu odiosul comunist care nu i-a lăsat pe ei să și așa. Și ce-aș vrea, domnule? Ca atare, am fost botezat de două ori în acea zi. De două ori în acea zi? Da. Taică mi-era ofițer, eram în Târgu Mureș. Maica mi-a adus la niște prieteni cu un popă ascuns că era ocupația sovietică. În țara asta te-au și spus rău al de
Tismăneanu bătrânul, Roman bătrânul, noi la Dărnemeț sau cum îi mai chemau pe ei, al de Brucan, toți democrații de astăzi fiind și nepoților. Da. Lecții de democrație ne-au dat atunci și au terminat pe părinții noștri, au încercat și cu noi, cu noi este mai greu. După o jumătate de oră, când m-a zis mai mea acasă să plece la serviciu, a venit bunicul meu, neștiind că tot era secretism, m-a băgat la o biserică romano-catolică cu o altă babă și acolo m-a botezat Mircea, drept care eu sunt Mircea, pentru că al doilea botez este romano-catolic. Da, dar nu s-a, asta vreau să înțeleg, nu s-a știut că ați fost botezat? Ba da, au aflat seara și de ședință de familie ce e ăsta și s-a ajuns la concluzia că nu sunt Vasile ortodoxul, deci, istoricul, sunt Mircea istoricul catolicul. De azi, omul care a scris o mie și una de cărți, între ghilimele spune asta, că uite o parte deci ne avem aici. Deci mi-a făcut datoria față de încă din, ambele părți. Din, de la botez, da. Așa a plecat dar foarte hotărât în viață. Deci da. Când am început să înțeleg ce se întâmplă, bunicul din Oltenia, că ăștia sunt mai longevi, a trăit aproape 100 de ani. Da? I-am scos mai repede toate evenimentele luptelor de pe Jiu. Și faptul că a fost sergent comandant de pluton și l-a avut pe Tătărescu în subordine ca deci, soldat. Deci aveți în istoricul de în familie... În campania din 1919 de la Budapesta. Am înțeles. Celălalt din Ardeal i-a scos mai greu, mai cu cleștere, dar m-a impresionat mai mult. A prins anul 40, retragerea. Și vă dau două episoade care m-au convins pe mine încă de la 4 ani că eu o să cercetez aceste evenimente. Și din momentul ăla n-am vrut să aduceți așa aminte încă absolut. De la vârsta de 4 deci ani. Deci mi-aduc aminte pentru că întotdeauna am păstrat amintirile în imagini. Da, da. Mi-a povestit că, fiind ardelean, avea un pic de vis-a-vis de Oltenia, eu eram jumătate. Eu chiar mă gândesc cum s-au împăcat Oltenii și ardeleanii. Foarte bine. Deci, mi-a povestit că avea un comandant de companie, unul Strachină, ceva băierul oltean, care i-a enervat la culme că era să mișca prea repede și vorbea prea repede și prea așa. Oltenii, maiuți, așa da. Și mi-a povestit faza retragerii. Cum în 4 zile au trebuit să se întoarcă de pe Nistru pe Prut și să-l treacă, da. Cum veneau provocatorii, viitorii mari democrați, să nu dau nume, internaționalii, să spunem, călări, cum era capitanul în fruntea companiei și îi smulgeau poleții, își băteau joc de el, îi smulgeau cascheta, urinau de pe cal pe el și cât îl urau. Da, da, da. Ca soldați care au depus un jurământ, început să răsăpună mâna, parmă să tragă, ceea ce atâția se aștepta ca să se producă carambol. Da. Și cum mergea Olteanu în fruntea ardelenilor cu mâna pe pistol, dacă mișcă unul în puș cu mâna mea, nu mișcă nimeni. A ajuns aproape dezbrăcat la Prut, unde au trebuit să se bată cu nemții, care, da. Ca orice aliat mare, când este în ofensivă, tu ești în linia întâi și el în spate te coordonează și la retragere, da. Să spunem că este invers. Nemții fiind atunci consultanți. Episodul avea să se repete în 44, pentru că săracul a prins ditai concentrarea. Da. Dar revenind la episodul din 40, imaginea care mi-a rămas mie și am verificat-o ulterior în așa zisă Basarabia, așa a fost cum li s-au alăturat țăranii români. Da. Îngroziți că vine tăvălugul rusesc să treacă Prutul cu armata română. Țiganii li s-au alăturat la fel. Apropo de i-a dus, i-a făcut, i-a omorât, păi în fața rusului au fugit. Erau în frunte armate române la întoarcere, la trecut Prutul. Unul dintre fiii de Bulibaș chiar încânta un cântec. Cum au fost ei colonizați în satele de unde fugiseră rușii, în special în Transnistria, care este românească, a fost dintotdeauna românească, a făcut parte din țara Moldovei până la 12 septembrie 1740, e o istorie pe care nu o cunoașteți. A fost primul teritoriu, al doilea teritoriu, scuzați, furat de către ruși de la statalitatea românească, în fine. Și cum, când a venit tăvălugul roșu cu catiușele, cum cântau țigarii, bună ziua, domnule rus, Antonescu ne-a adus ca florile și am ajuns ca ciorile. Da. Pentru că domnul rus nu stătea de vorbă, trăgea. Da, da. În fine, deci imaginea care m-a marcat pe mine a fost aceea unui mare viticultor. Sau, bărbăru, pentru că acolo în zona aia, agricultura și viticultura au fost și au rămas baza. Da, da, da. Care a venit și a rugat să-și încarce marmitele cu vin. Da. Și să-l ajute să dea drumul la, să spargă butoaiele, să nu rămână rusului nimic. Și-a dat foc casei și cărcase avutul familia în două căruțe. Da.
și cum ei urcau antale, adică butoaie imense de o tonă, da, două, da, da, în vârful dealului și cum le-au dat drumul la vale și cum, și cum se răsucăla, cum săreau. Cam ce vârstă aveți atunci? Vă aduceți 4 ani. Deci vorbim tot de 4 ani, da. Se spărgeau și imaginea lui era un deal roșu din cauza, da, vinului. Da. Ei, în clipa aia eu am hotărât că eu cu asta o să mă ocup în viață. Deci, pentru că erau cuvinte pe care le auzeam, doar șoptite. Nimeni nu avea curajul să vorbească. Ulterior am constatat că nici în cărți nu apar, nici în manuale. Istoria noastră reală nu a fost, da, scrisă niciodată, predată niciodată. Oare de asta eu am lansat realitatea. Formula, este din ce în ce mai greu să privesc trecutul, se schimbă de la o generație la alta. De-a lungul anilor aveați posibilitatea să relatați. De-a lungul anilor, dumneavoastră, am simțit, da, pentru că trăiam în București, totuși, da, în final, această continuă propagandă împotriva unității românești. În Oltenia li se spunea ardenilor bozgori, așa cum li se spunea, da, moldovenilor caghebiști, adică lor din Basarabia, în Ardeal mitici de la București. Ah, și înțeles. În spiciurile pe care din când în când le-am la Târgu Mureș în fața unei pseudo-elite și așa mai departe, de fapt în centrul orașului, din când în când mai sunt chemat, le spun următorul lucru. M-am născut aici, sunt în zonă. Am învățat de mic copil cățeluș cu părul creț, furărața din coteț, dar și oltenească, nu? Nu, românească, nu? Dar bine, și echeto era un echici cu ce hovomes. Da. Deci am fost bilin, ca să spun așa. Am înțeles. Și a trebuit să iau o decizie. Ce vreau să devin? Eu născut la aici și plecat, da, de aici. Dar sper că îmi vorbiți-o de vârsta de 4 ani. Păi, nu, ceva mai... Mai încolo, da, da. Când am început să conștientizez că sunt subiectul unor încercări de manipulare care dureau. Și am ajuns la concluzia că Ioan Luca, Ile Caragiale, care de fapt era român, nu grec, da, a avut două personaje bază. Mitică, inteligentul capitalei, șmecherul de capitală pe care îl regăsești la Washington, la Londra, la Moscova, la Paris, da, la Berlin, unde vrei, și la București. Și prostul proștilor, băul bălții, cum le explic eu confraților mei din Ardeal, pe nume Marius Chicoș Rostogan, cu mintea pierdută la Solferino Ghevale, unde mereu un general călare. Și atunci am decis că eu, cel din Târgu Mureș, voi ajunge cel mai al dracului mitic al României la București. Ceea ce propun în continuare. Dar, domnule Dogaru, totuși erați un copil, aveați o copilărie la vârsta aia. Eram un copil, crescut. Crescut în perioada în care părinții corifeilor de astăzi ai democrației, da, în numele idealurilor nu sovietice, nu rusești, ci cominterniste, le spuneam noi atunci, globaliste, le spuneam astăzi, da, fac o parateză ca să înțelegeți. Toată lumea vorbește, ca nu cam perete, despre comunismul care nu exista nicăieri niciodată în lume. În Rusia exista socialismul proclamat de Stalin în, da, 36, când a trecut la lichidarea comuniștilor, care până în America cu Trotski în frunte nu s-a oprit. Da. Comunismul în viziunea lui Marx, pe care nimeni nu l-a citit, dar toată lumea era marxistă înainte de 89, este foarte simplu. Spunea Marx, comunismul va apare pe cale pașnică în cea mai dezvoltată țară capitalistă din lume, adică în SUA, prin concentrarea la vârf a capitalelor care exces statul, care devine un impediment și trebuie să dispară. Da. Pentru că se spune că România e țintă, trebuie să nu știu ce, Ceoslovacia s-a dus, Iugoslavia s-a dus, dar nimeni nu vrea să vadă că era cât pe ce să se ducă Marea Britanie și încă lucrurile nu s-au terminat cu Scoția, că era să ducă Spania sub ochii noștri zilele astea, da, cu Catalunia, că de două ori era să ducă Italia cu Veneția și cu Padania și că lucrurile nu se opresc. Deci comunismul înseamnă concentrarea la vârf a capitalelor, desființarea statelor care trebuie să devină niște mici ficțiuni, conduse ca niște SRL-uri, cu oameni imbecilizați prin manipulare și cu creierul șters, cărora să le decide alții soarta, cât muncesc în viață și, da, cât trăiesc pe bianetre, adică pe ajutor social. Da. Ce specializări au, cum se distrează, ce mănâncă, ce beau, ce viață intimă au și așa mai departe. Aceasta este realitatea care trebuie să-i facem față. Să-i facem față, dar... Și că eu... în care ar trebui să vă educați nu numai copiii, ci și
mă rog, generațiile tinere din politică, dacă faceți parte dintr-o mișcare. Domnule Dogaru, dumneavoastră, mă rog, spuneți așa multe lucruri și suntem cu toți încântați să le aflăm. Sunt unul dintre cei care a descris în 1985 în scris desfășurarea evenimentelor de la Brașov din 87, ca istoric. Da. Pentru că noi prevedem viitorul pe baza faptului că totul se repetă. Și Revoluția din 89, eram 12, al 13-lea ni s-a alăturat, ghinion, cum ar zice un clasic în viață, și concluzia era că România va fi invadată din toate direcțiile cu ajutorul unei coloane a 5-a, adică unor trădători, îngrozitor de numeroasă. Ceaușescu va muri împușcat și România va fi făcută bucăți, deoarece este îngrozitor de bogată. Eu aș vrea, dumneavoastră aveți așa 95. Multe de spus, dar vreau totuși să știu, copilul acela de 7, de 10, de 15 ani... Păi vă fac îndemnul. Vreau să știu, ați avut copilărie? Sigur. Cum a fost copilăria dumneavoastră? Foarte liniștită, foarte frumoasă, plină de năzbâtii. Năzbâtii, dar dumneavoastră erați pasionat de istorie. Și încă nu s-a încheiat. Și care cum este problema? Cum a fost la școală? Cred că dădeați lecții profesorilor. La școală, păi eu băteam satele și colo și colo în căutare de bani răi. Adică de? Bani vechi, bani răi, cum spuneau țăranii. Adică bani vechi, căutam documente, înțeles. Monede. Până când s-au stat ei să gândi, băi, copilul ăsta prea caută. Dar dacă s-or întoarce vremurile și or fi iarăși buni? Și au început să nu mai... Interesant. Și atunci am început să sap. Deci eu mă duceam întotdeauna copil, fiind și după aceea student. Dar cu cine făceați toate lucrurile astea? Totuși trebuia să aveți un anturaj. Cu o gașcă de copii, normal. Dumneavoastră erați inițiatorul, cel care... În domeniul ăsta. Da, altfel, alte domenii eram cel care studia și învăța de la alții. Da. Pentru că înainte așezările erau pe înălțim și acum cimitirile sunt pe înălțim și așezările au coborât în vale. Da. Eu întotdeauna mă duceam să-i ajut pe cei care săpau gropile la cimitir, străduindu-mă să-i forțez să sape mai adânc. Deci asta era scopul. Da, clar. Cel puțin când deja eram student, când a murit bunicul meu în Ardeal, și cred că am făcut groapa adâncă de 3 metri jumate. Pentru că am spart o podă de secolul XVIII, am găsit vase, adică ceramică, o pipă pe care o am și acum. Vai, cu de mine, deci dumneavoastră... figurat un băur și cu ciorchin de struguri atârnat de coarne. Da. Am ajuns la secolul XII, datat ulterior pe baza unui inel pe care l-am găsit acolo de bronz. Dacă ar fi știut bunicul dumneavoastră. Și în ce final, când au venit cu popa și cu așa, am ajuns pe orizontul, nu dacic, asta este propagandă sovietică. Da. Daci se numeau doar tracii din Banat. În zona mea se numeau apuli. Da? Deci tracic, orizontul tracic, o monedă care era unică atunci în România, se mai găsise în Ungaria, dar mult mai mari, din secolul II înaintele noastre. De ce am venit cu cărțile astea? Da. Păi ca să spun secretul, fiecare are o prefață, cuvânt înainte. Da. În fiecare, la fiecare, în prefață, cuvânt înainte, dincolo de chestiile obligatorii referitoare la carte, se află un element din autobiografie. De ce? În fiecare aveți în fiecare, da. Toate la un loc reconstituie povestea care v-ar interesa. Singur împotriva Europei. Da. Foarte interesant. V-a simțit vreodată că sunteți singur, domnule? Este vorba despre Mihai Viteazu, săracul, care totuși v-ați spus că și dumneavoastră în fiecare carte, efectiv, aveți ceva deci, din... variantele la Mihai Viteazu sunt varianta, să spunem, de propagandă, utilizez în continuare cuvântul că asta se face. În ce an a fost? 400 de ani de la, deci în 2001, destinat 400 de ani de la moartea lui Mihai Viteazu. Noi am făcut un program care a fost boicotat de conducerea noastră de partide și de stat, care execută ordine externe și în ziua de astăzi în sensul distrugerii României. Varianta științifică, 400 de ani de la Călugăreni, iar asta a avut cărțile inițial... Cărțile astea în școli ar putea 600, să sunt ajungă. De mulți. Eu am scos tiraje 40.000, 50.000. Deci sunt de un copil care vrea să se informeze în biblioteca școlii poate să le găsească? E o generație întreagă care sau a crescut cu astfel pe de cărți. Pe acolo? Au fost scoase cărțile astea cu efort propriu de fiecare dată. Am și înțeles. S-au difuzat cum s-au difuzat, cu ordini la librării să fie retrase, ascunse și să nu, n-are importanță. Pentru că suntem țară ocupată, sistematic distrusă și adevărul nu place nimănui. Da, da. Iar cei care joacă rolul de intelectual și de elită o fac pentru beneficii materiale și pentru o viață
la care nu știu ce ar putea îndreptăți. Ce carte aveți în mână înainte de a intra în publicitate? Împotriva Europei este atât a ajuns, de la 600 de pagini, este esența esențelor. Deci a cenzurat-o cineva sau așa ați vrut dumneavoastră? Nu, este metoda Iorga. Mai ales în ziua de astăzi, română n-are timp de citit. Să citească și atunci. Când vede volumul, îl ia și acolo lui rămâne. Așa te apuci. Structurat, da. Și citești. Păstrați-vă ideea, domnule Dogaru, pentru că vom intra în publicitate. Și cu asta închei. Asta este omagiu adus laturii mele oltenești, ca să spun așa. După care trecem la latura mea ardelenească. Dragi telespectatori, scurtă pauză de publicitate și ne întoarcem cu domnul profesor Mircea Dogaru. Vă mulțumesc! Am descoperit dispozitivul acesta numit Torser. În primul rând că durerile s-au ameliorat. Am început să dorm foarte bine, glicemia mea nu mai sare de 180 de puncte, dar ce este mai important, după 9 ani de zile, pot să cobor scările, să merg, să alerg. L-am dus în Franța la fratele meu care a paralizat, foarte greu, cu vorbitul, cu mersul, echilibru aproape deloc, și l-am dat fratelui meu care nu avea echilibru, deci veșnic trebuia susținut de cineva să se deplaseze sau dacă lăsai singur, îi stătea filmul, cădea jos și gata, iar trebuia ridicat. După ce a avut apărățelul, deja a început să mănânce, să se simte mai bine. Acum merge, vorbește nu foarte bine. Eu zic că Torserul e cel care l-a reglat. Pot să vă afirm că încă din primele zile durerile mele s-au ameliorat. L-am pus exact pe locurile dureroase. Durerile au încetat. Mai mă încearcă de când în când, dar pun imediat aparatul și am efecte imediate. Aveam dureri de picioare, de genunchi, în special când urcam scările așa, și am pus Torserul, în special pe coloană l-am pus, pentru că aveam dureri de oase, să zic așa. Și m-a ajutat foarte mult, nu mai mă dor picioarele. Cert este că reușește să amplifice biocâmpurile noastre, să creeze o protecție mai mare și să dea mai multă energie. De exemplu, mi-au descoperit aici un nodul tiroidian și în fiecare zi mi-l pun așa, câte 25 de minute. De când l-am achiziționat, îl folosesc zi de zi. Vă recomand cu încredere, puteți merge oriunde și acest aparat, știți că are efect oriunde vă aflați. Am revenit, dragi telespectatori, cu invitatul meu special, domnul profesor Mircea Dogaru, care trebuie să ne spună câteva date cu privire la această expoziție de carte, domnule Dogaru. Și la partea, latura ardelenească. Da. Deci să iau cu sfârșitul spre început. Ia să vedem. Lovitura tip pregătită timp de 2 ani cu venirea papei, de către cei care încă speră că vor distruge România ca stat, la Șumuleu Ciuc, a fost însoțită de o propagandă amplă europeană privind în Franța, în Germania, privind faptul că românii au furat Transilvania de la unii la Trianon, și al doilea despre secuii care ar trebui să aibă și să stat separat și alte prostii de genul ăsta. Replica s-a dat și desfid pe oricine să contrazică. Când a venit papa cu asta, a plecat secuii, poporul furat. Da. Secuii sunt urmașii avarilor, nu au avut nicio legătură cu maghiarii. Ei sunt turcici, erau finici. În ce perioadă a fost scrisă? Nici n-au făcut. Ca orice carte de-a mea, asta trebuia să apară în 2006. Nu s-a putut, a apărut anul ăsta. Toate cărțile mele au apărut după 10-15 ani. Abia acum e în difuzare. Deocamdată s-a difuzat spre Statele Unite, Germania, Austria, Chișinău, prin deci forță România, propria, prieten peste România reală, nu da. România dar statală, la da. Noi tot timpul iar ce va rămâne să va mai difuză pe aici. Așa. Asta l-a ajuns inclusiv la prima expoziție de carte din Spania, la Târgu de Carte din Spania. Și la fel, acolo unde interesează, este vorba despre 1918-20, adevărul despre Trianon și cum a fost călcată în picioare declarația de la Alba Iulia de către marile puteri din interes și cum ni s-au smuls teritorii nouă prin Trianon, nu altora. Da. Deci asta este ceea ce datorez Ardealului, necunoscuții Horia Cloșca și Crișan. O idee apărută în 1984 și am reușit să public abia 94. Vă dau doar ce scrie pe coperta a patra. Declarația lui Cloșca la Tibru. Noi știm că pasul nostru va fi puternic dezaprobat în fața vicecolonelului Schulz, dar noi ne mângâiem că va fi un îndemn să fie examinată purtarea acelora care ne-au înșelat atât de crud.
Oricum, noi preferăm moartea unei vieți pe care o îndurăm. Noi vom muri fericiți că exemplul nostru va garanta urmașilor noștri drepturile umanității. Da. Citat din Declarația Drepturilor Omului și Cetățeanului, așa zis, eu bag în alfabet, da, la 12-13 noiembrie 1784, cu 5 ani înainte ca respectiva declarație să apară. Deci aici este adevărul despre implicarea masoneriei europene, despre jefuirea aurului transilvan în vederea pregătirii Revoluției franceze, întrucât adevărații conducători ai Revoluției au fost Horea, Contele de Sali și Crișan, care era capul militar. Da. Cloșca era șeful gărzii personale. Istoria, nu glumă. Da. Ungaria, monumentul, este vorba, da, despre așa zis, un monument de la Arad, al celor 13 generali, care de fapt simbolizează cele 13 mari provincii ale Ungariei. Că dacă nu erau 13, dintre care 3 erau români, unul singur era ungur, restul erau de toate, croați, da, sârbi și așa mai departe, omorâți acolo la Arad ca dezertori din armata imperială, monumentul nu a fost ridicat acolo. Românii și maghiari în grădina Maicii Domnului este o carte solicitată de un alt prelat, arhiepiscopul Episcopiei Harghitei și Covaznei, cu ocazia unor manifestări la izvorul Mureșului. L-am găsit pe înalt preasfinția sa de sculți la mănăstirea de Maici, da, Săpând, da, Pământul. Da. Și mi-a zis, fiule... V-a inspirat? Da, nu, mi-a cerut. Sau... Fiule... Nu, dar v-a inspirat ceva, da, și de la el în momentul fiule acela. Fiule, zice, voi v-ați șters de pe fața pământului aici, adică toate instituțiile, toate structurile voastre militare au fost distruse. Am rămas numai noi să ținem steagul nației. Predăm armele și muniția. Ce arme și muniție, părinte? Păi zice, toate documentele și tot ceea ce, despre ceea ce se spune că nu există, dar există. Deci documentele mileniului 1, probele mileniului 1. Foarte bine, părinte, și cum să-i zic? Românii și maghiari în grădina Maicii Domnului, cu o singură condiție, maghiari pun foarte între ghilimele, eu o scot în limba română, dau tot ceea ce se poate, tot ceea ce se... nu ne convine, poate. Păi știți, când apărăm cu... în fiecare, când începem să apărăm în toate tratatele de artă militară bizantină, la anul de grație 587. Apropo că nu există documente despre noi. Păi, poate nu ne convine, da, să se spună, da, despre noi că mințim, da, strașnic și furăm mult. E vorba de elita noastră. Aceeași, ticăloșită întotdeauna. Ce comunist, ce prostit, da, cea mai bună definiție a dat-o Macarie la 1538 despre minunata noastră elită politică, care îl trădase atunci pe Petru Rareș. Mințoarbe pentru cele ce vor veni, dorici doar să-și însușească averele altora, iar pale lor să le mulțească cu mijloace nedrepte. Să mergem, deci, mai departe. Că de la Esculeu la Alba Iulia este o carte scrisă numai pe bază, o istorie a românilor numai pe bază de izvoare române, să se și secuiești, da, adică germane, să se și secuiești, lansată în 1993 și în 1995, toate sunt boicotate, toate sunt dispărute, toate sunt forțate să apară. Să ajung și la chestiuni mai de pe placul tuturor. V-ați simțit odată că ați fost cenzurat, domnule Dogaru, cu adevărat așa? Nu cenzura, mă simt din altfel, am fost cenzurat decât tot mă timpul știu. Și în ziua de astăzi. Să revin la ceea ce îmi place mie cel mai mult, pentru că am și scăpat, da, un pic din direcțiile mele, Dracula, mici și realitate. Da. Această carte este cartea manual pentru viitoarea revoluție spontană. Eu n-am aflat asta decât de la un prieten italian în 1990. Dracula, mici și realitate. Eram detașat într-o împrejurare la Tarom, deci în viața civilă, și am primit ordinul de la Ministrul Apărării Naționale, întrucât s-a convenit cu un editor italian, cu un istoric italian, Lauro Grassi, editura Xenia. Noroc că sunt păstrător, am toate documentele. Trebuie să realizez o carte, Dracula, mici și realitate, ăsta este titlul, 70 de pagini istoria lui Vlad Țepe, 70 de pagini mitul cum a apărut, 70 de pagini documentele. Realizat, am înțeles să trăiți, executat, da, apropo de... Ia să vedem ce aveți acolo. Ah, l-aveți Vlad Țepe și fotografiile, da, diverse, așa. Că... Da, da, da. Dispare, da, cartea, da, în editura militară în 1988, nu mai apare. Și după 90, adică din 90, din ianuarie, dă-i și scrie în Italia, da, la Oro Grassi. Ne întâlnim la congresul de la Madrid și chiar există. Credeam că este vreo poveste sau vreun nebun. Păi cum adică? N-a venit Cutărescu la voi în delegație? Ba da! N-ați discutat despre să scriem o carte Dracula și tu publici o carte a lui Mario Ruffini, Transilvania, care este extraordinar de... Nu. Cum adică nu? Nu.
Îi arăt eu documentele, se uite și vede numele acolo, zice, auzi că se întâmplă asta în 87. Zice, hai că n-avem timp, vorbea românește perfect, n-avem timp cu prostiile. Ce mit era în Europa despre România, despre Ceaușescu în 87? Nero, da, zic, Ceaușescu Nero. Nero a dat foc Romei, Ceaușescu a dărâmat satele, a făcut... Bă, zice, cine auzi mă de Nero în Italia, în Spania, în Germania, astăzi? Că lumea e cum e, dă pizza, dă heavy metal, dă de Nero, bă, dar de dracul a auzit toată lumea. Da. Bă, era nevoie de un prost să le aducă toată documentația și ăla ai fost tu. Ce a dispărut? Păi exact partea finală, documentele și așa mai departe. În prefața acestei cărți apare și această realitate. Cine știe să întrebe un document, înțelege. Iar aici este una mult criticată, care se numește Dracula, împăratul răsăritului. Se chema a apărut în ce an? Gândirea politică și practica militară în epoca lui Vlad Țepeș. Tradiție și originalitate. A apărut în 96. 96. Dracula, împăratul răsăritului. Păi i-am dat fața comercială. Am fost atacat de reprezentanții antiromânismului în istorie. Da. Tu n-am nicio vină. Așa îl numeau în epocă. Da, este simplu. Da. În clipa în care împăratul de la Constantinopol, care era șeful Bisericii Ortodoxe, a căzut, e vorba de Constantin Dragases și Turcia au cucerit Constantinopolul, cei care devin înlocuitorii lui sunt domnii români. Care, apropo, domn înseamnă împărat, nu înseamnă nimic altceva, dominus. La început, pentru că e tradiția latină, romană, erau dominus et deus, ca păgâni, deci stăpân și Dumnezeu sau zeu, după care, prin creștinare, devin Dominus Dei Grația, grația lui Dumnezeu. Da, da, da. Primul, pentru că este contemporan căderii Constantinopolului, a fost Vlad Țepeș, care îi se spunea în actele de cancelarii occidentale Cioe Dracula Imperatore Valaho, acel Dracula Împăratul Valah, adică român. Da. Deci, încă o dată revin, este viața mea s-a derulat în slujba istoriei reale. De ce este importantă? Pentru că dacă nu-ți cunoști trecutul, nu știi cum a scăpat înaintașul tău într-o anumită situație care, iată, astăzi se repetă, sau de ce n-a scăpat. De asta istoria este învățătorul vieții. Domnule Dogaru, eu sunt de acord cu tot ce spuneți, dar totuși, ca să ne cunoaștem istoria, nu trebuia să militați pentru ca toate aceste elemente esențiale ale istoriei noastre să ajungă pe băncile de școlii, adică copiii să aibă acces să la ele. Pentru că n-am ajuns ministrul învățământului. Dușmanul meu ca luptător român pentru drepturile românilor este statul român, adică guvernul României, adică indivizii care acționează în numele guvernului și statului. Nu poți înlocui statul. Dar nu o să vă luptați de zeci de ani. Da, luptăm de zeci de ani, nu sunt sigur. Toți luptăm, cei care mai suntem conștienți. Că suntem, 30 de ani a fost, ni s-a pregătit o așa zisă revoluție ca să ne lepede de România. Ne-am eliberat de România. Nu poți lupta. Fac eu programa școlară, asta distruge învățământul. Uite, sunt lucruri importante care ar trebui cunoscute. Tot ce pot eu să fac este să fac emisiuni. Cât am putut să rezist 5 ani la radio. Vreau să ajungem și aici. Detectiv prin colp de cronici. Inorogul cu regretatul Septimiu Roma, Dumnezeu să-l odihnească, cu frații mei de cruce, care au murit unul după altul, pentru că numai din partea patriotică se moare. An de zile. Rastul sfrezat, pentru că în sfârșit s-a putut executa ordinul, m-am mutat la un post de televiziune. România asta de mâine. 5 ani de zile. Când se întâmplă asta? Acum, cu România ani? De mâine? Da. Păi să spunem, că după, la radio mi s-a încheiat în 2002 povestea și la România de mâine am început pentru în 2006. Pentru că suntem la de poveste și am sărit câteva etape. Și am început în 2006. Da. Și s-a cam terminat în momentul în care bețivul principal al României a dat ordin patronului, pentru că eram la privat. Nu vreau să vorbim. Dar la cine vă gândiți? Că eu n-am spus la cine mă gândesc. Am dat așa. Da. Că dacă nu-l rade pe ăla, adică pe mine, îi desfințează învățământul la distanță. Cam așa se joacă jocurile în țara asta. Of. Drept care a trebuit să ne despărțim prieteni. Este adevărat că am luat din istorie sfatul dat de Mihai Viteazu, popistoica din Fărcașe. Când am văzut că nimic nu se leagă, că impostura este promovată, că oamenii buni din toate domeniile, sănătate, cultură, învățământ, muzică populară, sport, ce vrei, să încălcați în picioare și aruncați și înlocuiți cu muhaiele în toate domeniile, inclusiv în domeniul meu militar,
Am hotărât să-i urmez sfatul lui Mihai Viteazu, care la Călugăreni, în moment, apropo, a fost 23 august Călugăreni, da, 1595, da, da. Și de asta e legată o poveste, poate mai am timp să vă spun câteva cuvinte, în momentul în care a văzut că lucrurile se schimbă, pentru că el avea o mână de oameni vis-a-vis de Puhuiu Lusina Pașa, care și-a aruncat să numai avangarda în luptă, avea alături de el pe Popa Stoica din Fărcaș și care avea 2 metri, Mihai Viteazu era de înălțime medie, nu cum încercă unii să-l prezinte. Da, da, sigur, da, mare prin da, călare da, pe prin 7 cai, da, da, prin fapte. Exact. I-ar fi dat o replică Popa Stoica din Fărcaș, care era cruce de voinic și avea o cruce cât un buzdugan, mai lasă, Doamne iartă-mă, Popo, cartea, adică Biblia, și pune mâna pe pală. Deci a fost momentul cheie când am simțit noi că se distrug ultimele redute ale statului român, adică structurile de apărare, care înseamnă structurile militare și biserica, că este momentul să ne batem în stradă. Făcurăm la repezeală Sindicatul Cadrelor Militare Disponibilizate. Asta se întâmpla în 2009. În 2009. Da. Ne-am bătut pentru pensii ca să-i atragem, ale noastre, dar și cele civile, ca să ne atragem pensionarii civili, că ne puneau cap în cap, adică cu revoluționarii am atras din prima, ceferiștii, minerii, toată nația, ca să apărăm dreptul la existență al națiunii române și al statului român. Avem un jurământ. Bun, asta am făcut-o în stradă. Ce am putut să facem noi în condițiile în care toată propaganda antinațională, care se revarsă în valuri de lături pe toate posturile majore de televiziune, Facebook nu mai spun, sunt direcționați profesioniști și așa mai departe, ne-a fost și ne este împotrivă. Au venit americanii să vadă de ce vrem să dăm lovitură de stat. Ce vârstă avem? Între 23 de ani și 105. Și le-am arătat că asta este realitatea. General de la Pentagon. Da, interesant. Și cât sunteți? Uite cât suntem. Și de ce vreți să dați lovitură de stat? Domnule, când ai plecat, domnule, din Statele Unite? Când ai venit în România? Luni? Da, ca să înțelegi, că degeaba spunem noi cum e cu comunismul, cum sunteți manipulați și voi, că dacă se întâmplă ceva rău aici cu noi, mâine vi se întâmplă vouă. Că atunci când președintele României a spus pe militari, i-am terminat în conferințe internaționale, exact aceleași legi au apărut în Ungaria. Că asta este țara tuturor experimentelor. Cominter, pardon să nu vorbesc de cominter, globaliste. Da, da. Și dacă reușesc aici să extind până la voi, vorbeam degeaba, cu ăștia trebuie să fii pragmatic. Bine, hai să o luăm așa. Ia uite-te ziarele din România. Astea sunt. Ce zice șeful statului despre noi militari? Și premierul la fel. Da, foarte rău, foarte rău. Nu că e foarte rău. Și acum ta citește Washington Post de miercuri să vezi ce zic ai voștri despre militarii voștri. Da, da, da. Exact aceleași cuvinte. Nu se poate. Se desfășoară un experiment în România. Distrugerea statelor. După ce se distrug toate, gândiți-vă că aveți o armată de eliberare a Texasului. Apropo, dacă ar fi câștigat Hillary Clinton alegerile, California se desprindea prima din Uniune și urma Texasul. Noi suntem militari. Lozinca noastră este militar din toate țările Uniții. Împotriva noastră sunt marile inteligențe ale acestei nații, adică cei care sunt utilizați pentru distrugere a generației din care inclusiv dumneavoastră faceți parte. Da, și pentru că dumneavoastră sunteți profesor și probabil și până și mâine... Până de mâine, nivel de liceu, de nivel facultate. Dacă am ține emisiunea, aveți curajul cu siguranță să mergeți mai departe. Pentru că sunteți la o emisiune de poveste. Haideți să-l cunoaștem și pe profesorul, pe istoricul Mircea Dogaru, așa cum nu-l cunoaște nimeni. Spuneți-mi, domnule Dogaru, aș vrea să știu și eu viața dumneavoastră într-o zi. Ce într-o faceți? Zi? Pentru că ați muncit prea mult, o viață întreagă. Plec dimineața la ora 9 la sindicat. Apropo de asta, nu pot să asta ne desfințez zilnic. Pentru că suntem singurul sindicat unde nimeni este plătit. Suntem toți voluntari. Da. Pentru că banii sunt chiul dracului. Și ne-au venit controle de la ANAF de luni de zile. Că să găsească măcar că am cumpărat un pix fără 7 hârtii... Și așa, așa ca să se răzbune. Este trecem motivul peste. Da, așa, început să vă spun povestea cu americanii. Mai avem puțin păi după ce am anunțat că au venit americanii la noi, ne-au făcut agenția ei. Sindicatul Cadrelor Militare, s-a umplut presa, este celulă CIA România. Peste 3 săptămâni a venit aliatul americanului, rusul. În clipa aia, ordinul președintelui a fost, sindicatul este omul rușilor. Acum suntem oamenii papei, mâine vom fi chinezilor. Nu, noi suntem români. Deci, mergeți la sindicat, rezultate cât timp petreceți acolo? Până sunt chemat la un post de televiziune sau altul. Deci puteți să stați toată ziua? Da. Am înțeles. Până ne dau afară cei în sediu cărora funcționăm, pentru că ne e în programul lor. Și au, nu, pentru că au
bancomat acolo și în momentul în care ei pleacă, trebuie să plece toată lumea ca să nu se întâmple vreo minune. Sunteți un formator. Dumneavoastră sunt foarte multe. Sunt profesor de meserie. Profesor, așa este, dar printre altele profesor de nivel liceu, de nivel facultate și de nivel publice, la asta mă refeream. Mergeți foarte des la televiziune. Sunteți o personalitate căutată. Merg foarte des la televiziune pentru că vă spun și de ce merg. Vă place lucrul ăsta pe lângă faptul că ați realizat emisiuni? Nu, sunt un luptător român trage din orice poziție, în orice situație. Sunt chemat la televiziuni foarte des, nu pentru că ar vrea respectiv să mă cheme. Pentru că primesc ordinul să mă cheme. De ce? Spuneți. De nu ce? Nu mai spuneți asta. Ba da, de ce? Haideți că eu știu adevărul și ei știu adevărul. De ce? Pentru că dă bine în peisaj. În România e democrație. Uite, apare nebunul de dogar, apare nebunul de pelican, apare alt nebun și mai spune câte ceva. Scurt. Dar de câte ori încerc să spun câte ceva, apare breaking news. Apare și vi se oprit. Dar tot spun câte ceva. Spuneți-mi, ați avut un mentor? A mai fost nevoie de un mentor sau v-ați autoeducat singur? Am avut foarte mulți mentori pentru că, hai să vă spun o chestiune, dau un singur nume. Deci taică mi avea o mare admirație pentru cântăreții de muzică populară. Da. Și organiza zilele armei lor și așa mai departe cu baluri de invita. Și la un moment dat era Maria Ciobanu, destul de în vârstă. Oricum, cu vreo 20 de ani mai tânără decât sunt eu acum. Am înțeles. Și o tânără, actualmente mare, și ea foarte vârstă și pensionară, dar pe vremea era Mare Speranță. Și Mare Speranță tot vorbea. Cine era? Fără ea, nu dau nume aici. La care am auzit, fără să vreau, Maria zicea, fată, îți dau un sfat. Taci din gură, că spui numai prostii. N-ai făcut carte. Te-ai ocupat de alte. Foarte bine. Bă, dar măcar când vii la așa, la astfel de evenimente, și ai în față oameni care chiar știu câte ceva. Da. Tu, de cartea noastră, mai prin niciodată. Taci din gură, ciulește urechea, încearcă să reții, încearcă să gândești. Da. Încet, devii un om normal. Am înțeles. Uite, un sfat bun, nu? Sfatul ăla l-am preluat, nu știu dacă respectiva l-am preluat, părerea mea e că nu, că o văd foarte. Dar a fost dar l-am preluat eu. Dumneavoastră. Da. Concluzii, observă de la fiecare ai de învățat câte ceva. Așa este. În domeniul cutare, ăla este modelul. Pentru că îl simți că este cinstit și că pune pasiune în domeniului, că e medicină, că e mecanică, n-are importanță meseria, toate meserile sunt respectabile. Pe ăla lei ca model, dacă vrei să înțelegi ceva din domeniul respectiv. Am înțeles. Spuneți-mi, domnule Dogaru, aveți copii? Cum a fost așa să aibă un tată foarte activ și un istoric adevărat? Sunt ca mine, exact ca aveți mine. Aveți o fată și un băiat. Da, sunt exact ca mine. Dar nu știu dacă își vor găsi vreodată drumul, pentru că, spre deosebire de ei, eu am avut șansa de a mă naște într-o țară reală, într-o țară care exista, care avea un sistem de valori. La ora actuală ei trăiesc, ca și dumneavoastră, într-un poligon în care se desfășoară toate experimentele posibile și imposibile, în care dacă ești român nu poți avea decât statutul de sclav sau de trădător, sau altă soluție decât să ții lumea în cap ca să-ți asiguri viața ziua de mâine, să spunem. Și atunci nu știu în ce măsură vor reuși să facă ceva. Eu m-am străduit să reinoculez ideea că nimic nu este veșnic, că prietenii de astăzi sunt dușmanii de mâine și că nu există decât în romană gesturi salvatoare și personalități lucitoare. Dar v-au ascultat, domnule Dogaru? Pas cu pas, cărămidă cu cărămidă. V-au ascultat, adică... Sunt profesor, deci eu nu le spun direct. Am înțeles. Eu le vorbesc în dodi, deci, le dau exemple ca ei să înțeleagă. V-au moștenit. Arta de a face pe cineva să înțeleagă este de a-l aduce în situația de a conștientiza sau de a admite că el a gândit, nu că tu ai gândit. Este arta manipulării. Sunt expert făcut de americani în perioada când a făcut cursurile în Canada. Dacă ar fi aici, i-aș întreba dacă dumneavoastră a fost un mentor pentru ei. Aveți să vă spun o chestiune. Când am împlinit 50 de ani, am vrut să vin cu una din bluze. L-am ascuns în dulap, dar nu vreau să... Nu le-am portat decât poate data viitoare, nu, în emisiunea următoare. Așa. Când am împlinit 50 de ani, mi-a făcut cadou un t-shirt, casa mea, cu James Dean și scris de sub Rebel. Când am aplinit 60, pentru că ținând doliu pentru România, umblu în general în negru, m-am trezit cu un t-shirt negru complet, pe care scria cu alb Legends are born in January. Legendele sunt născute în ianuarie. Deci, de unde am presupus că probabil au înțeles. Dacă vor fi în stare să meargă mai departe, nu știu. Da. Un singur lucru știu.
sunt mentor întotdeauna pentru copiii altora, nu pot fi pentru ai mei. Este reacția firească de respingere în orice familie. Așa se spune, da, da. Dar uite, că da. Faptul că v-a urmat așa și încât, rădăcinile de merg mai departe. De fiecare dată când am avut o problemă, am apelat la prieteni de-ai mei să aibă discuții fără că eu să știu uite, cu proprii mei copii. Lecții de viață, nu? Și invers. Da, da, și da. Și invers. Da. Tata nu este niciodată credibil pentru că vrei să-l depășești. Știți ce mă gândeam acum? Eu știu că încă nu aveți nepoți, dar cred că va fi o bucurie pentru dumneavoastră. Cred că veți avea o altă atitudine cu nepoții dumneavoastră. Vorbim așa, ipotetic. Imaginiți cum adică să am nepoți când am 64 de ani și sunt persoană de 72 de ani care trăiesc o frumoasă poveste de dragoste cu domnișoare de 30 sau de 40. Dar, domnule Dogaru, emisiunea noastră va continua într-o parte a doua și vreau să constat, din câte constat numele sunt pe buzunătură, da, n-are rost să le mai dau. Sunt persoane mai în vârstă decât mine care s-au căsătorit cu liceene și acolo a fost o dragoste pură, nu? Da, și abia aștept să cunosc în partea a doua emisiunii deci, noastre, pentru adică că vă mai face o emisiune, domnule Dogaru. Andrei Păunescu, da, de la 34 de ani are nepoți. Vorbeați mai devreme că și dumneavoastră ați fost inspirat de către alte personalități. Ei, uite, pot să spun că dumneavoastră ne inspirați vreau pe noi, telespectatorii, cei care vă urmărim fiecare dată cu mare drag. Toate închei cu acest sfat pe care vi-l dau, că știu că sunteți puțin tali și în PNL. Da. Aveam discuții cu Ungheanu, Mihai Ungheanu, Dumnezeu să-l odihnească, care încerca să fie mentor. Sunt o liberală, mai bine spus. I-am explicat că suntem același lucru. Ne completăm. Da. Deci, dacă nu mă tratează ca egal, nu avem ce discuta. Și i-am spus un singur lucru, vă rog să învățați de la mine. Dacă sunteți în politică, eu nu sunt. Da. Ce valorează mai mult? 50 de academicieni alături de dumneavoastră sau 500 de măturători? Of, greu de răspuns. Nu, simplu, vă spun eu, 500 de măturători sunt 500 de voturi. Aia 50 de academicieni, nu știu dacă sunt 5 voturi, că vă trădează întotdeauna. Da, da. Deci rețineți, în politică ai ce învăța de la omul simplu, pentru că este sincer. Sincer, așa mult este. Mult mai mult decât la individul care încearcă să arate că ar merita ceea ce viața i-a oferit pentru defecte, nu pentru calități. Ce frumos! Și emisiunea noastră a fost foarte sinceră, domnule profesor, doctor, istoric, este un preambul. Mircea Dogaru. Dacă și veți avea curajul, dacă postul va avea curajul, da, vom putea face ceea ce trebuia făcut de la nivel statal. Printr-o simplă emisiune, transmite indirect sfaturile de viață de care tinerii de astăzi au nevoie. Da, da, și care vin din lecții, exact și care vin din lecții de viață trăită de invitații mei. Vă mulțumesc frumos că ați dat cursul invitației mele și ați venit în emisiunea de astăzi și abia aștept să continuăm în partea a doua pentru că aveți multe de spus. Abia de la partea a noua, a zecea ne vom urmări. Perfect. Vă mulțumesc mult și vă doresc să aveți mult succes în toate proiectele pe care le derulați. Dragi telespectatori, o emisiune cu profundă istorie așa și mai ales că vine din partea unui istoric ce nu și-ar dori, oricine și-ar dori așa ceva. Vă mulțumesc frumos că ne-ați urmărit și îmi doresc să ne vedem cu drag data viitoare într-o nouă emisiune cu un alt invitat, cu altă poveste, aici la postul de televiziune 6TV. Vă mulțumesc frumos că ne-ați urmărit. Vă mulțumesc, domnule Dogaru. Mulțumesc. Bună seara, dragi prieteni! Bine ne-am regăsit la Tehnologiile Sănătății, o ediție specială a emisiunii Tehnologiile Sănătății, împreună cu Oreste. Ne-am dorit foarte mult un Oreste necenzurat, deși el a fost tot timpul necenzurat. El tot timpul a fost necenzurat. Deci trebuie să recunoaștem asta. Cum vezi tu perioada asta și perioada de dinainte? Adică ce s-a petrecut și în ce direcție o ia umanitatea asta? Ce vremuri trăim noi acum? Noi suntem legați, și asta am învățat încă de la începuturile aventurii mele într-o lume destul de complicată, cum este asta a spiritualității sau a ezoterismului, ocultismului, cabalismului, ce vreți voi să spunem, că noi suntem legați indisolubil și ontologic de Dumnezeu. Noi ne îmbolnăvim pentru că nu ne mai cunoaștem cauza spirituală. Noi ne îndepărtăm chiar și de natura noastră umană și de condiția cu care am fost zămistiți de bunul Dumnezeu, pentru că ne-am pierdut rădăcini din cer. Noi, pe măsură ce ne înrădăcinăm în pământ, în material, în concret, în agitația celor 12-16 Hz a simțurilor active,
și neglijăm partea asta nevăzută a noastră, partea lăuntrică, partea emoțională, partea sufletească, duhovnicească, ne antizăm și intrăm într-o demență producătoare de haos. Societatea omenească, din păcate, a ales un drum greșit, dar în necunoștință de cauză. A fost și coordonată cumva de-a lungul unor procese educative care au vizat omul de timp nou. Cred că de vreo, cel puțin, părerea mea, de la Revoluția franceză încoace, establishmentul planetar a hotărât că poate să stăpânească oile cu mâna forte a unui păstor care nu este transcendental cum este Iisus Hristos, ci este mult mai concret, adică este Cezar. Cezarul de vreo 200 de ani l-a substituit pe Dumnezeu din viața noastră de zi cu zi. Și atunci puterea simbolică a religiei, puterea simbolică a spiritualității specifice fiecărei națiuni sau fiecărei zone din arealul geografic a fost înlocuit de mâna forte a simbolului politic, a simbolului pământean. Noi, în momentul în care am căutat traiul pe pământ, în momentul în care am fost seduși de tot felul de doctrine a paradisului terestru, de la filozofia rozicruciană britanică până la romantismul revoluționar sovietic, establishmentul de putere a căutat să facă raiul pe pământ. Naziștii au vrut să facă raiul pe pământ, comuniștii au vrut să facă raiul pe pământ, capitaliștii au crezut că prosperitatea asta și consumerismul din sânul lui Avram înseamnă chiar opulența și prosperitatea raiului și așa mai departe. În momentul în care noi ne-am despărțit ireconciliabil cumva de Dumnezeu, am început un proces de declin spiritual pe care noi îl trăim astăzi în forma lui cea mai urâtă. Ce am câștigat? Că de pierdut încep să se vadă foarte multe lucruri. Ce am câștigat? Am câștigat libertate. Chiar și libertatea de a greși. Și cred că, într-un fel, e mai sănătos să greșești pentru că ai vrut decât să greșești pentru că ai fost obligat. Am câștigat o aparentă descătușare de tipare, dar nu știu dacă a meritat. Dacă facem un bilanț și pornim de la o cutumă simplă pentru oricine de înțeles. Dom'le, ce înseamnă un an, 2, 1000, 10.000, 20, 3 milioane de ani în raport cu veșnicia? Noi suntem plămădiți din veșnicie și suntem blestemați cumva paradoxal să trăim în efemeritate. Deși suntem eterni, vezi, asta este straniu de unde am plecat și unde am ajuns. Și atunci pe noi ne omoară chestia asta. Toți avem o sete de demiurgică în noi. Toți avem o sete de sens, dincolo de sensul concret, imediat. Toți căutăm să ne răspundem la întrebarea fundamentală. Bă, cine suntem? De unde venim? Încotro ne îndreptăm? Toți avem o nostalgie a unei alte lumi în sufletele noastre. Și noi creștinii știm și foarte concret cu cine avem de-a face. Noi creștinii știm că Dumnezeu nu e o energie, nu e un simbol, nu e o piatră, nu e un idol, nu e o formă, ci este o persoană. Și este și o ființă, după cărui chip și asemănare suntem și noi. Și atunci, dacă nu ne-am fi pierdut această filiație în raport cu Dumnezeu, noi astăzi eram mult mai aproape de raiul veșniciei decât suntem acum. Pe toți ne așteaptă moartea și veșnicia ei. Și atunci noi avem de ales într-o veșnicie a vieții, și asta e Iisus Hristos, sau avem de ales într-o veșnicie a morții, și asta este lipsa oricărui Dumnezeu din ecuația personală. Tu personal ce înțelegi după chipul și asemănarea, din formula, după chipul și asemănarea cu Dumnezeu? Măi, aici e o chestiune foarte adânc teologică, pentru că, uite, hai să pornim de la iconografia simplă în care vedem că toți heruvimii, toate virtuțile, toate tronurile și, în general, toate ierarhiile cerești, în momentul în care se raportează la Dumnezeu, își acoperă fața cu aripile. Ceea ce ne arată într-un mod cât se poate de simplu, că nimeni nu vede chipul lui Dumnezeu. De aceea a fost nevoie de Lucifer, adică să fie un arhanghel mare care să poarte în întreaga creație lumina lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu e atât de mare și atât de zmerit în același timp, că nu s-a înfățișat niciodată pentru a nu tulbura pe nimeni. Dar a făcut-o
la sfârșitul creației sale, în ultima zi înainte de a se odihni, și aici putem să și vedem ce înseamnă asta, odihna lui Dumnezeu, că e o lume întreagă în terminologia asta și Dumnezeu s-a odihnit. Dumnezeu când ne-a dat suflet, și vezi că limba română, băi, o limbă care ne ajută să înțelegem conceptele mai bine decât alte limbi, pentru că e o limbă bătrânească, e o limbă veche. Ce ne-a dat? Ne-a dat suflare de viață. Suflarea de viață este suflet. Nu? Noi când murim, ne dăm înapoi ultima suflare de la cel de la care am primit-o. E, în momentul în care am primit suflarea de viață de la Dumnezeu, noi am deschis ochii. Și deschizând ochii, am fost prima și ultima creație care l-a văzut pe Dumnezeu. I-a văzut chipul lui Dumnezeu. Și asta este moștenirea pe care Dumnezeu ne-a dat-o fiecăruia dintre noi. De aceea ne pismuiește Lucifer. De aceea există aceasta, o găsim foarte frumos în Coran, acea ceartă iremediabilă dintre întâiul creat de Dumnezeu, Șeitan, da? Focul. Focul care a încălzit și a dat viață cumva tuturor lucrurilor. Și omul, mogâldeața, pământul, care suna gol înainte să-i dea Dumnezeu și chip și asemănare și viață. Și atunci vedeți că ceea ce părea în ochii diavolului a fi nesemnificativ în ecuația lui Dumnezeu, adică omul devine până la urmă în sensul întregii creații. Și faptul că a pus scânteie divină? A pus scânteie divină noi și a mai făcut ceva Dumnezeu, că nu întâmplător ne face ultimii. Oricine a gătit măcar în viața lui o supă și a văzut că ea conține multe ingrediente. Supa asta primordială numită om, ea este formată din celelalte zile ale creației de până la el. Noi conținem pe arhanghel și pe îngeri și toate tronurile și virtuțile lumii cerești se află în noi. E prima zi. Avem toată tăria pământului și toate apele și toate stelele și toate galaxiile și toate planetele le avem în noi. Avem o configurare a principiilor noastre vitale care sunt absolut unul la unul cu galaxia din care facem parte. Adică noi suntem microcosmosul din macrocosmos. Și atunci între întreaga creație a lui Dumnezeu și om există un raport de comunicare. Noi avem toate elementele prin care rezonăm cu întreg universul. Așa ne influențează și astrele, altfel cum ne-ar putea influența pe noi astrele dacă nu conținem în noi bucățică sau parte din pulberea de stele. Cum mă influențează pe mine soarele dacă eu nu-l conțin? Că eu știu că în orice proces de comunicare ai nevoie de un emițător și de un receptor. Și atunci dacă noi nu am avea receptori, trebuie să fie în aceeași rețea. N-am putea să traducem informația. Și atunci noi avem receptori universali. S-au făcut teste ani de zile pe genomul uman și s-a constatat după o experiență de 10 ani de studiu a Universității Columbia plus Oxford University plus IBM, nu, care au făcut un studiu asupra geneticii umane, au tras niște concluzii. Pe lângă faptul că noi toți suntem frați între noi, că avem cromozomii XY inițial pereche aceiași toți, deci cu toții provenim dintr-un trunchi primordial, ceea ce în teologie se numește protopărinți, ceea ce în toată mitologia tuturor popoarelor sunt zeul și zeița, regele și regina, tatăl și mama lucrurilor și așa mai departe. Dar a doua concluzie, care, domne, vine și demonstrează la nivel științific că toată religia până la urmă este o știință serioasă, ale căror chei nu ne-au fost servite și nouă, unii, hierofanții, mari preoți, o elită a știut lucrurile totdeauna. E, iată că acum mai aflăm și noi câteva lucruri. Ce nu știu oamenii despre religie? Despre spiritualitate? Despre ei înșiși? Păi, în primul rând, hai să acceptăm, oricât de tare ne-ar durea o chestie, după Adam și Eva, întreaga creație și toate secvențele genetice de la ei și până la noi sunt o enciclopedie a ratării, sunt o enciclopedie a nemântuirii, sunt o enciclopedie a pierzaniei, pentru că noi dezvoltăm de la o secvență genetică la alta un scenariu care se numește cunoașterea, adică și experiența, cunoașterea fără experiență nu există, adică cunoașterea și experimentarea binelui și răului. Și atunci, până la sfârșitul lumii, morbul ăsta, curiozitatea asta care ne împinge către cunoaștere pe noi, indubitabil și inevitabil, se îndreaptă către bine și către rău. S-ar fi putut numi libertate dacă n-am fi avut libertatea de a experimenta și rău? Nu. Mulți, să zicem, neofiți în spiritualitatea creștină, nu înțeleg de ce
Nu l-a împiedicat totuși Dumnezeu pe Adam să muște rodul pierzaniei. Adică acest pom extraordinar care îți oferă într-adevăr o putere dumnezeiască prin cunoaștere, dar e rupt din arborele vieții. Dumnezeu are aceeași cunoaștere pe care o are și mărul, dar el este și arborele vieții. Adică este Hristos, este arborele vieții. Noi am mușcat înainte, în loc să mușcăm din arborele vieții ca să fim veșnici, am fost seduși și atrași mai degrabă de cunoaștere, de gnoză. De aceea, de foarte multe ori, chiar și anumite societăți inițiatice, pe care hai să le numim generic, de origine francmasonică, sunt mult mai seduse de gnoză decât de mântuire. Chiar se și spune la un anumit nivel, într-o anumită francmasonerie, domne, dacă noi avem de ales între gnoză și mântuire, noi alegem gnoza. Adică setea asta de a cunoaște este o sete înșurubată genetic în fiecare dintre noi. Prin ce? Prin faptul că părinții noștri primordiali din asta au mușcat. Și mai e ceva. E și o problemă, că toți suntem părinți sau bunici și avem o experiență personală ca să-L înțelegem pe Dumnezeu. Dom'le, de ce facem noi întâi rău și nu facem întâi bine? Știți de ce? Pentru că noi am ascultat prima dată și prima dată, adică prima noastră ascultare duhovnicească, că sunt mulți ortodoși care ne privește și înțeleg bine ce spun acum, nu a fost față de Dumnezeu. A fost față de diavol. Dumnezeu ne-a spus, nu mâncați. Diavolul ne-a spus, mâncați. Noi pe cine am ascultat prima dată? Și atunci, ascultându-l pe cel rău prima dată, rău are o preempțiune în dinamica noastră. Chiar mă gândeam lipirea asta cu masoneria, de ce a fost seducția asta de către cunoaștere. Nu cumva e acea chestiune, cunoașterea înseamnă putere, știința înseamnă putere și s-a, tentația a fost mai ușor la putere prin cunoaștere decât... Singura definiție reală a puterii este că cei care au putere sunt cei care știu. Dar ce-ar fi cei care știu fără aia care nu știu? Puterea celor care știu vine din necunoașterea celor care nu din știu. Din ignoranța întreținută. Și din ignoranța celor care nu știu. Și atunci, uite, China asta pe care o apreciem amândoi, China antică și toată superbitatea și toată splendoarea metafizicii chineze, să știți că nu era accesibilă oricum. Asta știa doar familia imperială, mai știau câțiva guvernatori, adică era, cunoașterea a fost întotdeauna atributul elitelor. Deci, cumva, există o graniță... Ceea ce e corect. Dacă elita se păstrează în granița spiritualității firești și dumnezeiești. Numai că jocul de-a puterea, jocul de-a Dumnezeu, jocul de-a separării între cei care știu și cei care nu știu, pentru că e un joc al separării, adică al diabolonului, că separare în limba greacă înseamnă diabolon, diavolul vine de la diabolon, adică de la separator. Acolo își bagă dracu coada. Și când își bagă dracu coada, noi inevitabil cădem în capcană, pentru că el, dacă ne-a mai păcălit la începutul existenței noastre, ne va păcăli până la sfârșit. De aceea a fost nevoie ca însuși Fiul lui Dumnezeu să vină să ne răscumpere din această păcăleală, pentru că altă întrebare teologică este, bine, dar de ce era nevoie să vină însuși Fiul lui Dumnezeu pe pământ ca să ne răscumpere nouă greșelile noastre, ce noi nu ne puteam pocăi, respecta legea și asculta de cuvântul lui Dumnezeu de până la Hristos? Și cum vezi tu nu judeca și nu veți fi judecați? Păi e foarte simplu, pentru că uite care e chestiunea. Noi, ca să putem judeca, trebuie să avem un instrument care să măsoare dimensiunea pe care vrem să o judecăm. Când ne referim la lucruri abstracte, la lucruri nevăzute, la lucruri care scapă instrumentelor noastre precise, concrete, intrăm într-o anumită zonă pe care de multe ori, ca să scape de un complex, oamenii o mai numesc și ficțiune. Dar realitatea nu poate fi măsurată. Eu nu pot să măsor, n-am instrumentul să măsor distanța în timp și distanța în spațiu. Nu am. Am niște teleobiective și pot prin analogii să scurtez niște distanțe. Dar eu nu am niciun instrument care să măsoară nemăsurabilul. Și atunci, dacă constatăm că universul este infinit, dacă constatăm că principiile fundamentale ale existenței n-au spațiu și n-au timp, cum pot eu să judec, cum pot eu să fragmentez, cum pot eu să decupez ceva ce curge continuu de la începutul lumii până la terminarea lumii, că e o singură secvență? Numai noi avem senzația că trece timp. De ce? Pentru că timpul nostru într-adevăr trece.
ca indivizi. Suntem copii, suntem adolescenți, suntem adulți, maturi, bătrâni și ne ducem de unde am plecat, adică din pământ. Asta e timpul, dar e doar al nostru. Al minteri, povestea umanității e un flux continuu. E o imagine care curge de la început și până la sfârșit. Cum pot eu, un om care este secvențializat de când se naște până când moare, să cuprindă, ca să judece, marea întreagă? Ce pot eu să iau cu două degete, cu două mâini, cu patru mâini, cu șapte mâini, cu o găleată, cu 2000 de găleți, bă, cu ce vreți voi? Toate tirurile de pe planetă, încercăm să secăm oceanul, ca să băgăm în anumite foldere cantități de apă și putem cuprinde tot oceanul vreodată, niciodată. Dacă punem problema... Deci nu avem cum să judecăm, nu suntem făcuți să judecăm, nu avem instrumentele să judecăm. Dacă punem problema să băgăm ceva infinit într-un volum limitat, e clar că e doar o nebunie. Dar ceea ce spune Lao Tzu. Cu multe mii de ani înaintea lui Hristos, care spune, dacă noi începem să-l definim pe Tao, Tao nu va mai fi Tao, ci va fi definiția noastră despre Tao. Și atunci, în momentul în care eu încerc să cuprind cu mintea mea măruntă, cu gândul meu limitat, cu experiența mea limitată, ceva de necuprins, nu o să fac altceva decât să iau un polaroid, să fotografiez un peisaj imens și să zic, domne, peisajul ăsta imens este această fotografie. Păi nu, această fotografie este o bucată insignifiantă din infinit. E cam atât și instrumentul judecății noastre. Atâta pot eu să cuprind. Bine, alții poate să cuprindă mai mult. Alții poate să cuprindă mai mult. Sau să facem un alt exercițiu. Domne, într-un caiet de matematică există oameni care înțeleg principiile de funcționare și de eficiență ale unei singure pătrățele de pe o pagină din caietul de matematică. Și aceștia sunt 99% dintre oameni, care se specializează în pătrățica lor și nu ies de acolo. Ce sunt specialiștii? Sunt cei care știu din ce în ce mai multe lucruri despre din ce în ce mai puține lucruri. Alții mai puțin cunosc importanța paginii, adică suma tuturor pătrățelelor. Păi alții și mai puțin înțeleg importanța caietului, alții din ce în ce mai puțin înțeleg importanța bibliotecii, alții înțeleg importanța tuturor bibliotecilor și așa mai departe. Și atunci pornim ca la fotografie. Dacă mă duc și vreau să fotografiez paharul ăsta, mă duc aproape de el și îl fotografiez, dar nu-l văd pe tot de aproape, văd doar fața. Ca să pot să-l văd pe tot, trebuie să mă depărtez un pic de el. Ca să pot să intru și să văd ce e înăuntru paharului, trebuie să mă duc în lăuntru lui. Și atunci tot procesul ăsta de a vedea paharul și de a-l înțelege, că eu pot să înțeleg paharul, că am conceptul despre el, se bea apă din el sau sunt recipient de pus proteza celor mai în vârstă care se uită la noi acum, de pe noptier. Dar ca să înțeleg rotița acestui pahar într-un mecanism care n-are început și n-are sfârșit, asta eu nu am cum să o fac decât cu ajutorul imaginației, al culturii mele, al formării mele, al educării mele, dar oricum toate astea sunt limitate. Din atâtea structuri pe care noi le avem, noi nu suntem aceste structuri, le avem. Da. Noi ne-am, în ultima vreme, ca și păcăleală, ne-am bazat pe o cunoaștere intelectivă, discursivă, cunoașterea mentală. Și atunci mentalul este... Pare rău, e raționalismul cartezian, este un produs al gândirii luministe franceze, este sincron cu despărțirea de Dumnezeu. Adică acest tip reducționist și foarte pragmatic de a vedea lucrurile în pagină nu a fost specific umanității de-a lungul timpului, decât de la Revoluția franceză încoace. Oamenii până la Revoluția franceză nici nu puteau să conceapă o rupere de Dumnezeu, o disjungere a omului față de Dumnezeu. Cu toate abuzurile și cu toate greșelile religiilor, că da, oamenii sunt oameni, că poartă sutană sau poartă salopetă, ei fiind oameni, toți supuși greșelii sunt. Dar de la Revoluția franceză, când a fost o etapă în care oamenii au încercat să se descurce fără Dumnezeu, să-l scoată fundamental pe Dumnezeu, au început să-l scoată din fizică prima dată. Da? Au fost mari fizicieni, Laplace și așa mai departe, care au zis, domnule, acum dacă îl scoatem pe Dumnezeu, ne iese și nouă formula. Cu Dumnezeu n-aveam, ne încurca puțin. Și atunci, scoțându-l pe Dumnezeu din știință, scoțându-l pe Dumnezeu din politică, scoțându-l pe Dumnezeu din viața de zi cu zi, scoțându-l pe Dumnezeu chiar de la banala facerea crucii deasupra ciorbei la țară când mamaia a mai băgat două bețe în vatră. Ruperea asta a comunicării, a dialogului, a conștientizării faptului că noi suntem niște fii vizibili al unui Dumnezeu invizibil, e nouă în ecuația umanității. Are 200-300 de ani, mai mult. Avem o șansă. Avem o șansă pentru că nu suntem doar mintea noastră. Foarte mulți se opresc
la nivelul minții și la cunoașterea mentală. Mintea e limitată și, cum ai spus tu, nu putem decât să tot fragmentăm ca să înțelegem câte ceva sau să privim din anumite unghiuri. Și dacă îmi dai voie, uite, mintea nu e aceeași. Mintea profetului Mahomed la 20 de ani, când s-a apucat să scrie în urma visului profetic sutrele din Coran, era formatată într-un fel. Iar la 40 de ani, când a terminat Coranul, adică sutrele a terminat la 20 de ani mai târziu, erau două minți diferite. Adică orice exeget al Coranului, prima remarcă pe care o face când se apucă de chestia asta e ca și cum ar fi scris de două personaje care sunt la un moment dat și se și bat cap în cap. Adică Mahomed de acum 20 de ani cu Mahomed de peste 20 de ani sunt două personalități diferite. Uită-te la parabola asta foarte frumoasă pe care ne-o spune Părintele Arsenie Boca cu Michelangelo care cu Da Vinci care dorea să facă cina aceea de taină, da? Și avea toate personajele pictate, mai puțin personajul Iisus pe care nu l-a găsit timp de 20 de ani. Personajul Iuda pe care nu l-a găsit de 20 de ani, adică l-a pictat pe Iisus, a pictat apostolii, iar figura cea mai tenebroasă și cea mai misterioasă și cea mai greu de introdus în această ecuație a prietenilor lui Dumnezeu este Iuda, Iscarioteanul, da? Și îl găsește după 20 de ani. Și spune, frate, te-am găsit, hai să-mi pictezi. Și îi spune, da, maestre, dar știți că eu v-am mai pictat odată. Cum? Pe tine cine era? Iisus. Deci, tânărul ăla frumos, cu privirea limpede, care a putut să fie încarnarea lui Iisus în opera lui Da Vinci, este același cu ăla cu privirea piezișe, cu buzele subțiri, cu nasul coroiat, cu adus de umeri, care privește mișelește. După 20 de ani. Este vorba de aceeași persoană. Și atunci, vezi, nici măcar din punctul ăsta de vedere nu putem să judecăm. Sfântul Apostol Pavel, când era doar Saul din Tars, era un mare prigonitor de creștini, după care Sfântul Apostol Pavel. Mare rege David e un nenorocit, după care devine Sfântul David. Constantin cel Mare, da? Părintele spiritual, chiar și al nostru. Dom'le, și-a omorât copilul, și-a omorât nevestele în nasol, Gagiu. Și totuși se sfințește. Deci, se poate. Și atunci, cum să te judec eu pe tine astăzi că ești un ticălos? Poți să știu că peste 30 de secunde n-ai o epifanie și devii un sfânt? Și atunci de ce să te judec? De ce să te îngheți într-o părere a mea despre tine care oricum nu te poate cuprinde că nu te cunosc? Fructul ăsta al cunoașterii, oare însă judecata nu este separarea și despărțirea? Nu cumva oamenii, în momentul în care judeci pe cineva, imediat apare o distanță, o despărțire, o ruptură între oameni. Și chiar noi pe noi înșine judecându-ne, ne îndepărtăm de... Apare o trufie. Dacă singurul culoar care te duce sigur în rai este smerenia, care vine la pache cu toate celelalte, că din smerenie pleacă și iubirea, există și iubire trufașă. Iubirea de arginți, iubirea de putere, iubirea de bani, iubirea de privilegii, tot iubire. Dar e o iubire trufașă. Smerenia înseamnă că ceea ce se opune smereniei te duce direct în iad. Adică asta nu trebuie să fii mare logician ca să putem să ne jucăm cu sintagme, da? Și atunci, în momentul în care eu emit o judecată, mai și spune că e și judecată de valoare, adică îi dăm și un preț. În momentul în care emit o judecată, eu am ieșit din ce? Am ieșit din smerenie. Mi-atribui și mi-arog mie o capacitate intelectuală, morală, etică, profesională sau ce vrei tu, de a te pune pe tine în discuție și de a-ți găsi un diagnostic. Ești nebun, ești prost, ești ticălos, ești corupt, ești nenorocit. E, toate astea în sensul cel mai profund și cel mai spiritual al lucrurilor, sunt niște trufii, iar trufiile nu sunt de la Dumnezeu. Ca să cunoaștem cu adevărat, deci mintea e clar că ne sabotează. Foarte mult se și ne minte. Uite, mintea, că vorbeam de limba română cu adâncimile, minte, a minți, substantiv, verb, vezi că e același cuvânt și e și același sens. Tot budismul e o demonstrație a faptului că mintea te minte și că toate percepțiile sunt niște iluzii, de fapt, nu? Deci mintea minte. Noi am spus-o direct în limba română. Ce face mintea? Mintea minte. Nu? Foarte mult se și tem de orice nu pot să fie cuprins, nu poate să fie cuprinsă în rațiune, în gândire, în orice este paradoxal pentru ei. Dar Dumnezeu însăși, indiferent dacă luăm cu atribute sau cu orice, care Dumnezeu e dincolo de atribute, dar tot ce ține de Dumnezeu sau de manifestare, dacă privim mai atent, este paradoxal. Noi înșine, eterni și muritori,
tot ce se petrece. Vorbim că Dumnezeu e bun. Și atunci de ce se petrec lucrurile astea? Păi pentru că Dumnezeu e bun, se petrec lucrurile astea. Pentru că Dumnezeu de ce e bun? Pentru că ne-a lăsat liberi. Adică ar fi fost bun Geppetto în povestea lui Pinocchio dacă nu lăsa pe Pinocchio să-și rupă ațele și să plece în lume? Ar mai fi avut Pinocchio la cine să se întoarcă viu, el plecând totuși neviu, dacă nu făcea călătoria, dacă nu era lăsat liber? Sensul nostru ar mai fi existat, ar mai fi vorbit noi vreodată autonomi, ca persoane, dacă n-am fi avut libertatea de a spune da și de a spune nu la ce vrem? Și atunci asta este darul, imensul dar pe care Dumnezeu l-a făcut întregii sale creații. Că nu doar omul a căzut, au căzut și îngeri, au căzut și omul, a căzut și universul, a căzut toată creația, Dumnezeu a căzut prin om. Dar din libertate. Și atunci, dacă noi suntem liberi să ne despărțim de Dumnezeu, doar libertatea și dorul nostru personal de a ne reîntoarce acasă devine important. De asta nu există, domne, aducere la mântuire cu arcan. De aia nu există, domne, misionarism în ortodoxie. Ortodoxia nu este o religie. În momentul în care devine o religie, nu mai e Tao, e definiția dogmatică despre Tao, da? Și atunci adevărata credință, că bă, limba greacă e o limbă foarte precisă, e ca limba germană, dacă e ortodoxie, înseamnă că e dreaptă credință, deci nu poate să fie tradusă altfel. Nu e religare din latină. Și atunci primii creștini greci n-au vrut să facă o religie de întreaba asta. Asta a devenit conceptualizată în Imperiul Roman ca religie, adică religarea, așezarea pe o cale. Și religare are alt sens, că e așezarea pe o cale. E o reconectare la o cale. Deci nu religia în sine e importantă, nu drumul către predeal e important. Predealul e important. Și atunci nu religia în sine este importantă, ci destinația la care te duce religia. Numai că vedeți dumneavoastră, când puterea corupe, când puterea absolută corupe absolut, când umanitatea, care a fost condusă în prima ei secvență istorică de mari hierofanți, mari preoți, mari șamani și așa mai departe, când ăștia s-au corupt, l-au confiscat pe Dumnezeu. Ana și Caiafa, care îl condamnă pe Dumnezeu la răstignire, noi nu știm sau uităm, dar erau mari preoți ai templului. Ei erau cei care vorbeau cu Dumnezeu, nu? Nu erau ei mari preoți care făceau în Sfânta Sfintelor, taina tainelor, în templul lui Irod, că la templul lui Irod nu e templul lui Solomon, apropo de să facem micile corecții culturale. Și atunci, când religia s-a corupt și s-a stricat, a fost înlocuită de armată, de militar, de regi, care și-au, pe măsură ce se corupeau, își luau și atributele hierofaniei sau preoții. Și îl avem pe Filip cel Frumos, nu? Care cu templierii vrea să fie și mare preot, vrea să fie și rege și așa mai departe. Și s-a corupt și toată treaba asta. Și atunci a picat și dimensiunea asta militară, cavalerească, așa, și au intrat negustorii, au venit bănuții, au venit alți băieți care au valorizat altfel de simbol, care n-a mai fost sabia, a fost dolarul ăla pe care scrie îngaduit rast. A venit și comunismul, a luat toată puterea de la negustori și le-a dat-o cui? Sclavilor. Le-a dat în mod real că tot clanuri erau... Da, tot pe clanuri, dar i-a luat pe sclav, i-a zis, bă, tu din momentul ăsta nu mai ești sclav, tu ești stăpân. Nu e un alt drog care le s-a inoculat? Dar toate sunt niște droguri care le s-au inoculat. Numai comunismul e drog. Ideologiile sunt droguri. Cea mai mare problemă teologică este că însă și religia devine ideologie. Există creștini de stânga, există creștini de dreapta, există creștini moderați, există creștini fundamentaliști. Ei, înțelegeți? Și atunci noi când adăugăm la șuvoiul ăsta care înseamnă față către față cu Dumnezeu, că orice religie ar trebui să te pună față în față cu Dumnezeu. Bă, față în față pe tine cu Dumnezeu, nu o masă amorfă de oameni cu Dumnezeu și tu ești un număr. Nu, nu, nu. Eu, dacă eu sunt eu și am un nume și am și o amprentă unică și mai am și o personalitate unică, chiar dacă am un geam în care seamănă perfect cu mine, eu tot unic sunt. Da? Înseamnă că eu în realitate, când vreau să stau de vorbă cu Dumnezeu, stau eu de vorbă cu Dumnezeu. Eu așa cum sunt. Ce moare, ce trăiește? Păi nu moare nimic. Nu spune o butadă celebră că nu se pierde nimic, totul se transformă. Spune-le asta celor care pierd pe cineva drag și care noi, pentru ei... Noi nu murim, noi ne transformăm. Și dacă ți ajută Dumnezeu să devii bunic, îți dai seama de treaba asta. Pentru că îi vezi și pe păi amici, îți vezi și copilul acolo, te vezi și pe tine acolo și îți vezi toate transformările. Și înțelegi că mogâldeața aia de acolo a preluat
ceea ce nu s-a pierdut, nici bun, nici rău, de la înaintașii lui. Și atunci chiar realmente nimic nu se pierde, totul se transformă. Nu s-a pierdut nimic. Și ce nu se transformă? Ce nu se transformă? Băi, eu cred că totul se transformă. Sau se preface. Uite, ia cea mai durabilă construcție și o să vezi că ea în timp se preface în praf. Sau se transformă în praf. Sau se transformă în nimic. Dar scânteia? Scânteia nu ne aparține. Dacă vorbim de scânteie, doar aia care se aprinde singură la mormântul Mântuitorului la Ierusalim ca un mister. Aia e scânteia. Dacă am nevoie de brichetă, dacă am nevoie de lumânare ca să produc o scânteie, înseamnă că aia nu e scânteie. E doar o lumină. După chipul și asemănarea cu Dumnezeu. Ce? Da, ar trebui să ne dăm seama că noi pierdem foarte mult timp căutând nimic, în loc să câștigăm puținul timp căutându-L pe Dumnezeu, care e ceva totuși, singurul care e și cineva și ceva. Noi nu suntem. Îți mai spun ceva, s-ar putea să fie surprinzător. Ateii au dreptate. Dumnezeu nu există. El este. De existat existăm numai noi. Singurul care este e Dumnezeu. Și atunci, da, ateul care spune eu nu cred că există Dumnezeu, are perfectă dreptate. Nici eu nu cred că există Dumnezeu. Eu sunt convins că El este. O spune chiar El. Eu sunt cel ce sunt. Dacă ne ia dorul de Dumnezeu o clipă în agitata noastră viață, eu cred că e suficient să ne întâlnim cu El. Dar trebuie să avem. Cât de autentici pot fi oamenii cu ei înșiși? Asta e calea. Dar e și cel mai greu asta. De-aia să știi că oglinda are un caracter dual. Poate să fie și înșelătoare, dar poate să fie și extrem de adevărat. Noi trebuie să ne privim corect în această oglindă, care nu e aia fizică. Oglinda noastră sunt cei din jurul nostru, adică cum îmi dau seama dacă sunt un om bun sau sunt un om rău, în funcție de cum reacționează cei din jurul meu. Nu? Și atunci noi, oglindindu-ne de fiecare dată în ceilalți, avem un temei să ne și cunoaștem mai bine pe noi înșine. Și atunci Dumnezeu ne-a dat absolut toate ingredientele de care avem nevoie pentru a găsi la sfârșitul vieții noastre mântuirea. Ne le-a dat. Oreste, dacă ai fi nu că președintele acestei țări, că ai spune, dacă ești președinte în guvernul sau cine, dacă tu ai fi președintele cu, să ai guvernul, să ai, tu ce ai face în țara asta? E foarte greu, pentru că eu nu cred că poate politicianul, indiferent dacă este președinte, rege, șef de guvern sau de minister sau orice, să facă ceva durabil și trainic dacă nu o face în numele lui Dumnezeu. Toată lumea crede că știe ce e Dumnezeu, știe ce e iubire. Singurul care a făcut ceva având putere a fost Vasile cel Mare. A avut putere și a condus o cetate pe principiile lui Dumnezeu. Dar e singurul din istorie care a făcut asta. Explică. Adică, domne, dar din dar se face rai. Vrei să trăiești cum vrea Dumnezeu? Păi trebuie să trăim ca în rai. Și în rai, noi nu ne hrănim unii de la ceilalți. Adică oamenii acum care ne privesc. Deci oamenii acum care ne privesc, dacă ar dori să trăiască ca în rai, ar trebui să înceapă cel mai greu drum al vieților. Renunțarea la sine. Că sinele e trecător și pe crucea lui scria Oreste Teodorescu. Și mamă ce sine șmecher a fost, dar a durat puțin, din 74 până când o muri, da? Adică nimic. Și atunci, ca să îl câștigăm pe el, care este viu, trebuie în prima dată și prima dată să ne dăm pe noi înșine un pic la o parte, pentru că noi suntem prea plini de noi înșine. Noi vrem să avem tot timpul dreptate, noi vrem să ne fie nouă bine, noi vrem să fim noi în confort, noi trebuie să avem noi și ne tot îmbârligăm de unii singuri, așa că avem toate motivele pentru a emite pretenții, pentru a face că suntem deștepți, că eu am făcut, că eu am, eu știu, 5 limbi străine, dar eu am fost cu tare și dintr-o dată avem senzația că merităm mai mult. Și dacă viața nu ne dă mai mult, ne obținem singur mai mult și atunci începe bătălia politică, bătălia pe resurse, bătălia pe bani, pe privilegii și așa mai departe. E cineva, alt cineva, care se joacă cu mințile noastre, iar acel alt cineva se joacă cu materialul clientului, pentru că acel cineva, adică diavolul,
prin ascultarea de care noi am dat dovadă față de el, e primul care intră pe ușă. De aceea, să știți, dacă ne psihanalizăm cu atenție, cu mare atenție, o să observăm că primele noastre intenții, nu gânduri, intenții care preced gândurile, sunt rele. Prima dată îmi vine să fac o nenorocire, după care intervine cenzura spirituală care îmi spune, băi, sunt în dezacord cu tine, dar în dezacord puternic, dă-mi voie să mă exprim. Te rog. Eu zic invers. De ce? Vezi? Cine a vorbit primul? Păi n-a vorbit Dumnezeu și a spus nu, gusta, deci primul n-a vorbit, vorbit de acolo, da? A, nu, okay, a vorbit, dar bun, nu l-am ascultat. Deci n-am noi, dat valoare, nu l-am ascultat. Ok, și atunci nu cumva în continuare funcționează treaba asta, pentru că în ceea ce mă privește, în practicile care le fac și așa mai departe, cu cât te liniștești, cu atât încep să auzi. Și primul lucru care l-auzi, între ghilimele l-auzi, e vorba de a simți intențiile și ce se, așa, înțelege fără cuvinte ceea ce se petrece în lumea asta. E ceva foarte suav, foarte delicat, nu tropăie, nu țipă, nu strigă, dar al doilea care apare ține de, cum ai spus tu, materialul clientului, mintea noastră, care spune eu cu tare pot asta sau fac asta sau și țipă. Ăla este ego-ul, dar primul n-a fost ego-ul. Chiar a fi inspirat, in spirito, a fi în spirit, noi ne dorim să fim inspirați. Uite, uite de ce, nu că te contrazic, dar de ce, pe ce mă întemeiez punctul de vedere cu care n-ai fost de acord? Păi dacă n-ar fi fost așa, nu era nevoie de mântuire. Pentru că am fi avut noi înșine, deci, intenția cea bună care ne-ar fi condus de-a lungul timpului. N-am ascultat-o. Dar primul lucru a fost... Dar neascultându-o înseamnă că am scuipat pe ea. A fost alegerea. Bun. Noi am mai ales odată ceea ce ne scapă. Am ales să-L răsilim pe Dumnezeu. Așa e. Adică odată nu L-am ascultat. Iar a doua oară, numai că nu L-am ascultat, dar neconvenindu-ne absolut deloc ce ne-a spus, L-am bătut în cuie pe cruce. Deci încă o dovadă în plus. Da, mie mi se pare că nu că l-am bătut, că spui, Doamne, l-au bătut, l-au bătut. Nu, nu, nu l-au bătut, l-am bătut, da. Și îl batem în continuare. E, cam zilnic. Da, păi, da, să-i se și taina faptului că în fiecare altar din Biserica Creștină, Iisus se află pe cruce în altar, ceea ce înseamnă că El nu se dă jos de pe cruce niciodată de acolo. Ceea ce ne arată că până la mântuirea fiecăruia dintre noi sau acelor care își doresc mântuirea, că mântuirea nu poate să vină dacă nu ți-o dorești, Hristos îngerează pe cruce. Și faptul că noi le ținem în continuare pe cruce la 2000 și ceva de ani, nu cred că e plăcerea Lui. Cred că este tot vina noastră. Dar e un timp al creșterii, e un timp al dezvoltării. Dacă marii ticăloși care au devenit mari sfinți ulterior, bă, au avut în ticăloșia lor și în viața lor, bă, marcată de crime, de violuri, de nenorociri, au avut șansa să se întâlnească o secundă cu Dumnezeu ca apoi să devină oamenii lui Dumnezeu și sfinții lui Dumnezeu. Dacă Buddha, care a fost predispus să nu înțeleagă nimic, că l-au luat părinții din realitate și l-au băgat într-o iluzie, ba, a înțeles lucrurile. Dacă Sfântul Ciprian, care lucra cu diavolul în persoană, l-a slujit pe Dumnezeu. Bă, noi ăștia care totuși nu suntem niște monștri sau niște demenți, care cărora ne este dor de Dumnezeu. Mai, într-o formă mai concretă sau mai puțin concretă, dar eu zic că aici, cel puțin noi românii, ba, avem așa o dragoste de Dumnezeu, că nu mai știm noi să ne definim care Dumnezeu, dacă e ăla de în biserică sau e ăla de peste biserică, asta nu e important. Înseamnă că avem cu toții posibilitatea să ne întâlnim cu Dumnezeu și este singurul lucru care trebuie să ne intereseze până la sfârșitul vieții, pentru că murim. Așa este. Iar Dumnezeu nu ne dă nimic din lumea aceasta. Bă, toate mașinile, casele, femeile, bărbații, banii, titlurile nobiliare, titlurile doctorale. Da, am făcut facultatea de filozofie, nu știu unde. Bre, ai făcut-o, dar acum mai dezgropăm pe unul de lângă tine și o să vezi că-s doi schelezi. Bă, care e filozof, care e teolog, care e bun, care e rău? Oase și ulcere, nu mai e nimeni. Tot ceea ce posezi, tot ceea ce ai și te definește prin ceea ce ai, tot ceea ce poți face și te definești pe tine, eu sunt ăla care sunt capabil să fac asta, asta. Și tot ceea ce nu ești, toate lucrurile astea se duc. Da. Rămâne doar ceea ce ești. Da, dar vezi că aici intervine o subtilitate a luptei cu diavolul. Pentru că spune, uite, un călugăr simplu, spune părintele Cleopa, domne, diavolul nu e același.
Dacă se întâlnește cu un teolog, e un teolog. Dacă se întâlnește cu un filozof, evident că trebuie să fie filozof, iar dacă se întâlnește cu un bețiv, trebuie să fie un bețiv. Adică e pe materialul clientului. Eu cred că, de fapt, singura noastră definiție corectă despre noi înșine este una și aceeași. Cine ești tu? Nimic și nimeni. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine, nimeni, păcătosul. De ce? Pentru că doar în aceste considerațiuni tu nu greșești deloc cu privire la tine însuți. Orice ai umple de la tine, că eu sunt un savant, eu sunt un ilustru gânditor. E a doua voce. Eu sunt un om bun, eu sunt un om extraordinar. Toate propriile noastre definiții despre noi înșine, care tranșe nimicul și pământul, sunt doar în capul nu acesta. Este ceea ce ne-a definit Dumnezeu, cum ne definește Dumnezeu. De este ce? Cum ne pentru definește că mintea. Noi suntem totul și nimic. E scris pe un vas de ceramică care precede budismul, probabil că e din perioada taoistă, habar n-am, are 12.500 de ani, sunt niște rămășite de ceramică din Sichuan, din provincia chineză, care ascund un text. Care, mie mi se pare că în textul ăsta e totul. E și simplu și foarte frumos, e ca o poezie. Totul e gol în marele cerc, dar golul e tot. A trăi degeaba în cerc, căci trăind eu sunt mort. Aici e totul. E ceva legat de partea asta, de șansa asta despre care tu ai vorbit și te rog să-mi spui părerea ta. Vis-a-vis de, vezi, să fim mai buni, dar și șansa la mântuire, că tu ai vorbit de oameni care au fost foarte răi și au avut șansa la mântuire. Vezi tu, în Apocalipsă e o problemă despre oamenii care sunt călduți, deci nu sunt fierbini, nu sunt reci, da? Și când definim noi despre un om că este bun, bun este cu adevărat un om care putea să facă foarte mult rău și nu l-a făcut. E vorba de oameni puternici care nu au făcut rău, având puterea de a face rău. Când spui despre un om că, doamne, este un om bun, s-a fost, dar el n-a făcut nimic, n-are nicio putere, nu acționa, e o mămăligă, între ghilimele. Dar vezi că noi dăm conotația de bun și de plăcut și de bine și unor lucruri care nu sunt deloc bune. Tutunul e bun, este bun. Ciocolata e bună, e foarte bună. Din unghiul care privim. Drogurile, dacă n-ar fi bune, nu le-a luat nimeni. Nu? Dar eu vorbesc de partea de mântuire. Partea de mântuire, când tu ai spus că ni s-a dat șansă tuturor, eu nu cred asta, pentru că cei care stau la călduți și doar ne privesc, nu acționează, n-au putere, nu-și dedică puterea în sensul binelui, adică n-au această putere de conversie, nici nu vor avea șanse în această viață. Eu cred că nici nu e important să ne definim noi ca fiind buni sau răi, pentru că și asta e foarte subiectiv. Adică noi depinde din ce un privim. Eu priveam din punctul de vedere al puterii. Cred că e mai important decât să fim buni sau să ne preocupăm să fim buni, că s-ar putea să nu reușim. Eu cred că cel mai important este să fim autentici. Adică dacă suntem răi, să avem puterea despre noi înșine să afirmăm că suntem răi. Dacă suntem păcătoși, să putem afirma despre noi că suntem păcătoși. Și atunci, uite, un ticălos asuma, sunt doi tâlhari pe cruce lângă Iisus Hristos, ambii răi, că altfel n-ajungeau pe cruce, da? Niște nenorociți. Viața lor i-a împins acolo. Deci sunt trei amândoi, niciunul dintre ei nu e bun. Și totuși unul dintre ei e primul dintre oameni care se mântuiește. De ce? Pentru că el este autentic. Pentru că el se acceptă pe sine pe cruce. A găsit în el tăria de a spune, da, domn, ăsta e plata. Am făcut asta, am ajuns aici. A, ok, nu spun nimica, dar... Plus că noi tâlharii ne și recunoaștem între noi. Omul ăsta de la mijloc nu e domne tâlhari, noi nu-l cunoaștem, nu-l recunoaștem, nu e tâlhar. De ce? Pe el de ce răsini? Deci, nu și-a pus problema, domne, de ce mă reziniți pe mine, că eu cu tare. Una din căi absolut garantate este a fi autentic. Asta este una din căi. Păi altfel n-ai cum, pentru că dacă Hristos se definește el pe sine, eu sunt calea, ceea ce e corect, am înțeles până acum, adevărul și viața, toate trei sunt la fel de importante, că asta e ecuația. Nu? Soarele, dacă n-ar avea raze și căldură, n-ar fi soare. Omul, dacă n-ar fi și bărbat și femeie și copil și nu, din unul nu s-ar face trei, n-ar fi om. Orice copac, dacă are și rădăcine și tulpină și coroană, nu se definește, da? Dacă n-ar fi Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, n-ar fi Dumnezeu. Și atunci toate astea se completează și se adună. Există vreo șansă pentru care
așa cum e dat în Apocalipsă, pentru cei călduți. Când ceartă Duhul lui Dumnezeu, Duhul Bisericii din Laodicea, dacă nu mă înșel, sau din, da, cred că lui spune, Duhul lui Bisericii din Laodicea, îi spune: păcat că ai fost călduț, măcar dacă ai fi fost și tu cald sau rece, fiind călduț te voi scuipa din gura mea. Da, ce înseamnă călduț, călduț în zilele noastre? Și ce înseamnă călduț în zilele noastre? Călduț înseamnă prost. Prost vine de la perost, adică vine de la pe muche, adică vine de la pecant. Nu ești nici în sânga, nici în dreapta, nici nu mergi, dar nici nu stai, nu avansezi, dar nici nu devansezi, adică ești între. Oare confortul nu e cel mai mare dușman în toată treaba asta? Pentru că tu nu mai judești, tu primești judecăți deja rumegate de alții. Depinde ce înseamnă confort. Adică de cum îți definești tu confort? Dacă confortul înseamnă confort material, înseamnă că tu vei depinde de altcineva care îți asigură ție un anumit confort. Și când ăla nu ți-l mai asigură, ai căzut în depresia fundamentală, pentru că tot ce ai construit cu valoare... Eu vorbesc despre cel mai grav confort. Oamenii nu mai gândesc, nu mai au putere să pătrundă lucrurile, ci ei primesc prin televizor totul rumegat și le este confortabil așa. Eu cred că la nivelul mântuirii n-are importanță asta. Pentru că nu mintea se mântuiește. Da, dar mintea poate să fie un obstacol. Poate, dar dacă un om care este foarte păcălit mental, el are o trăire sufletească, curată, sinceră, corectă, bărbătească. Creștinismul este și foarte bărbătesc, pe lângă faptul că este dumnezeesc. Toți creștinii care s-au dus la moarte cu pieptul în față, și eu zic că au fost mai bărbați decât toți eroii lumii care fugeau în prima linie să se salveze. Chiar dacă ai avea o experiență militară de o viață. Un trăitor creștin care s-a dus să-l mănânce leu în coridă sau să-l răstignească sau să-l schingiuiască sau să-l umilească, un cezar, oricare ar fi fost ăla, a dat dovadă de bărbăție. Și atunci prima dovadă că ești în creștinism autentic este să fii înconjurat de o sinceritate. Adică noi, mă rog, tinzând fiecare să fie bărbat, nu? Ce am înțeles noi până la vârsta asta? Cine e bărbat? Bă, e unul care își asumă, e unul care îți dă protecție. Bă, e unul care în momentul în care și-a dat cuvântul se ține de el. Când a zis da, e da, și când a zis nu, e nu. Dragilor, timpul emisiunii se apropie de... s-a încheiat. Ia să știi că de-abia acum începe. De-abia acum începe. Îi mulțumim lui Oreste. Eu îți mulțumesc mult și îți mulțumesc încă o dată pentru un răsfăț. Mi-ați creat o cămăruță în care pot să vin, pentru că voi mă invitați, și în care pot și eu să fiu pentru câteva clipe, câteva zeci de minute, ușor diferit față de prestația mea obișnuită, cea de zi cu zi, că acolo m-a dus viața. Nu este cămăruța noastră, este cămăruța din sufletele oamenilor de dincolo de ecran. Ei au această cămăruță. Da, ca să ajung în cămăruța lor, trebuie să depun cămăruța asta. Cu mare drag, oricând vă mulțumesc. Ești alături de vă noi. Mulțumesc. Mulțumim. Seară bună. Este foarte eficient, pentru că este pasiv de presetat pentru a avea o energie, cum am spus eu, distorsionică. În cursul anilor trecuți și ereditar, am avut probleme de ordin cardiac. Tensiune care mergea peste 16, extrasistole tahicardie, o stare depresivă accentuată și o stare de dereglaj de confort general. Medicamente care le-am luat recomandate chiar de psihiatru pentru starea de anxietate și pentru depresie, nu am simțit nici un reglaj. După ce am primit torserul, am simțit o evidentă scădere a tensiunii. La ora actuală, când vorbesc cu dumneavoastră, tensiunea mea este 13 și o mențin 13, 12, 13. Starea psihică este foarte bună, starea de anxietate a dispărut, am o stare generală bună. Toate astea eu le-am legat conștient de prezența
torserului. M-a ajutat din moment ce eu, până la a primi torserul, nu am văzut aceste schimbări pozitive. Am observat că am avut odată o durere la o măsea și l-am pus și mi-a trecut, în, să nu zic instantaneu, aproape în 10 minute mi-a trecut durerea de dinți. Despre medicină bioenergetică am o părere foarte bună. Cred că este cea mai sănătoasă pentru un om. Torserul îl folosesc pentru somn, pentru tensiune, pentru amețeală. Durerea asta de genunchi, care nu mai mă doare absolut deloc, parcă aveam o arsură. Nu mai am absolut deloc. Dorm mai liniștită. Se poartă foarte ușor, este comod și de fiecare dată când simt cea mai mică urmă de durere, îl pun în locul dureros și nu mai simt nimic.